Dumneavoastră v-ați gândit vreodată cum ați trăi dacă ar trebui să faceți singur tot de ce vă folosiți ce consumați? Și să lăsăm la o parte că azi noi, majoritatea orășenilor, ne imaginăm destul de aproximativ procesele agricole și nu prea știm pe ce copaci anume cresc castraveții. Să zicem că noi știm tot asta. Și avem acces la pământul necesar pentru aceasta. Oricum, o parte foarte mare din timpul nostru va ajunge să fie dedicată aratului, semănatului, prășitului, plivitului, săpatului și culesului. Și, desigur, nu trebuie să uităm că vaca aceea nu se va mulge singură, bruienile pentru iepuri tot nu se vor aduna singure și, desigur, deși porcii sunt suficient de inteligenți să poată să o facă, ei nu doresc să-și facă singuri lăturile. Și asta e doar a ceea ce ține de alimentație. Noi încă nu am ajuns la haine, la casă, la mașină și la calculator, instrumentul principal de lucru de azi pentru foarte multă lume. Chiar să zicem că aveți acces la toate minereurile de care este nevoie și de toate utilajele necesare pentru aceasta. Cât timp vă va lua să treceți toate etapele transformării la un pumn de bucățele de metal și nisip într-un iPhone? Prieteni, oricum nu ai întoarce-o, aceasta ar fi o economie de subzistență și va fi o viață la limita subzistenței. Și da, o viață cu niște standarde cu mult mai joase decât acele de azi. Nu sunt sigur că după tot prășitul în grădină și construitul casei o să mai aveți chef să vă faceți iPhone-ul acela. Ne vom da seama toți că o căsuță de lut și o căruță cu măgăruși sunt mai mult decât suficiente pentru o viață decentă. Dar, bine, în lumea reală aceasta lucrează altfel. Există împărțirea și specializarea muncii. Eu cresc iepuri, tu faci cizmele și el asamblează calculatoare. Așa ne putem crește toți viteza producției, optimiza procesele, reduce costurile și până la urmă vom beneficia toți din aceasta. Și această specializare a muncii este atât în interiorul statelor, cât și între state și regiuni. Așa funcționează azi economia globală. Noi mâncăm ciocolată din cacao produs în Ecuador, purtăm haine făcute în Vietnam și utilizăm tehnica făcută în China. Și cineva în Europa mănâncă prune crescute în Moldova. Și în cadrul unei producții, a oricărei producții, sunt utilizați aceia ce economiștii numesc factori de producție, aceea ce este necesar să includem ca să producem ceva. Cum există multe clasificări și enumerarea factorilor de producție, unele mai lungi și altele mai scurte, în realitate ele toate sunt despre aceleași lucruri. Voi folosi acum lista clasică pe care toți o cunoaștem. Resursele naturale, munca și capitalul. Ele sunt suficiente pentru discuția noastră. Când produci ceva, este nevoie de părți din toți acești trei factori de producție. Ceva resurse naturale, ceva muncă și ceva capital, în diverse proporții. Unele domenii sunt foarte intense în resurse naturale. Agricultura oricare, extracția de minereuri, producția energiei electrice sau chiar produsul hârtiei. Prin capital de obicei se înțeleg toate mijloacele fixe, halele, utilajele și instrumentele folosite în producție. Evident, ele toate sunt forma mijlocită, intermediară a resursei care stă în spatele lor, banii mobilizați în formă de investiții. Și, desigur, munca, prezența omului acolo, efortul depus de el pentru a transforma resursele cele naturale și materia primă, cu ajutorul utilajelor și proceselor tehnologice, în haine și calculatoare și ciocolată.
sau în servicii de consultanță în domeniul juridic sau de design al interiorului, că acolo la intrare sunt aceiași factori, doar în alte proporții. Însă, chiar și în același tip de producție, poți schimba raportul factorilor de producție care intră acolo. Dacă ai, de exemplu, mult gaz natural ieftin, poți folosi niște procese tehnologice mai ieftine, dar care consumă mult gaz. Sau putem investi mult capital pentru a implementa niște tehnologii nou-nouțe, foarte eficiente, care ar înlocui factori naturali. Sau crea o fabrică de roboței care vor înlocui factorul muncă. Sau putem aduce 100 de oameni care vor roti roțile în locul gazului și vor face ei cu mână lucrul pe care l-ar face strungurile automatizate. Folosi factorul muncă pentru a înlocui ceilalți doi factori. Și știți, legile economiei de azi, lumea noastră bazată pe împărțire și specializare internațională a producției, pune eficiența și profitabilitatea în capul mesei. Așa că dacă vor fi resurse naturale ieftine, ele vor fi utilizate la maxim pentru a căpăta avantaj competitiv pe piețele internaționale și a maximiza profiturile afacerilor, dar și produsul intern brut al țării. Dacă forța de muncă este ieftină, ea va fi folosită la limită și chiar și după limită, compensând la maxim lipsa de resurse sau capital. Sau înlocuind, de ce nu, dacă munca se poate. Și deja dacă nici resursele nu sunt ieftine și salariile sunt mari ok, atunci va fi utilizat mai mult capital pentru a compensa aceasta. Deși cu cât mai ieftin va fi capital, cu atât mai ușor se vor face aceste înlocuiri. Deci am început această discuție mare și complexă. Vreau să vorbesc puțin despre sclavie. Perioada în care intră podcastul nostru se numește Antichitate târzie, o trecere lentă la epoca medievală timpurie. Și în realitate este destul de dificil să tragi o linie și să spui până aici a fost Antichitate, de aici mai departe Evul Mediu. Căderea Romei este utilizată drept un reper comod, fiindcă ea a însemnat zdruncinarea din temelia ordinii lumii, existente până atunci, și o perioadă de haos și transformări majore politice și sociale ce au schimbat fața lumii vestice. Și pentru istorici din Franța, Spania, Italia, Austria și Germania, din Britania și respectiv din SUA, anume în partea vestică a lumii aveau loc evenimentele importante și relevante pentru ei. O atitudine generalizată transmisă foarte bine de cuvintele lui Metternich, care spunea că Asia începe de la suburbiile Vienei. Și dacă veți citi cărți de istorie generală scrise de autori vestici, o să descoperiți o mare superficialitate în ce ține de narațiunea despre partea estică a Europei. Evident că așa evenimente ca venirea mongolilor sau a turcilor sunt povestite, dar în rest aici nu prea se petrece mare lucru. Pentru noi va trebui să căutați istorici vestici specializați pe noi. Apropo, relativ recent, în termeni istorici, în vest a fost redescoperit Bizanțul și importanța lui pentru mersul istoriei universale și el începe tot mai mult să pătrundă în istoriografia perioadei, ocupând poziția și rolul pe care le merită. Și revenind la discuția noastră, dacă să te uiți din punctul de vedere al Imperiului Bizantin, al Imperiului Roman de răsărit, avansarea din Antichitate în Evul Mediu a fost nu o schimbare revoluționară, dar o evoluție lentă și treptată. Așa că nu va fi un moment când voi putea spune, gata, iată a venit de tot Evul Mediu. Deși probabil și o voi spune în viitor și încă de mai multe ori, dar să știți că asta eu doar vreau să accentuez una sau alta din trăsăturile Evului Mediu. Însă unele evenimente ale lui deja încep să se îndrăzărească tot mai vizibil pe măsură ce avansăm în narațiunea noastră.
cum ar fi trecerea de la apărarea interiorului Imperiului de către armata acestuia la apărarea orașelor cu forțe proprii, construirea fortificațiilor orașelor inițiată de Aurelian. Aceasta e un început al fragmentării puterii militare, a trecerii de la bătălii în care participă zeci de mii și chiar sute de mii de ostași, la bătăliile medievale în care sunt implicați uneori câteva mii sau chiar câteva sute de oameni. Și, desigur, orașele fortificate și cetățile care vor deveni nuclee ale puterii militare și, în același timp, vor duce la fragmentarea puterii politice, apariția centrelor locale de putere. Și veți vedea în acest episod mai multe reforme ale lui Dioclețian care continuă să transforme Imperiul și să-l facă să semne tot mai mult cu a ceea ce noi știm despre epoca feudală. Despre acest termen, epoca feudală. El cumva se utilizează drept sinonim pentru evul mediu și poate și uneori îl voi folosi în acest sens. Dar el nu este un sinonim exact. Feudalismul descrie o formă de relații sociale, nu o perioadă de timp. Feudalismul în cea mai clasică și canonică formă, cum ne-l imaginăm noi, cu relațiile cele piramidale de stăpâni și vasalii săi, transmiterea pământurilor către nobili în schimb obligațiilor de a se alătura stăpânului la războaie, cu castele și cetăți fortificate drept baza a puterii militare a aristocraților, și țăranii șerbi legați de pământul pe care stăpânul lor le permite să lucreze, ar fi caracteristic doar Franței medievale, probabil. În majoritatea locurilor și perioadelor vom găsi diverse deosebiri sau variații de la această variantă canonică, așa că utilizarea termenului feudalism este de obicei generalizatoare și aproximativă. Dar iată legarea termenului care descrie niște relații sociale de o anumită perioadă a istoriei revine desigur lui Marx. El, cu concepția lui de materialism istoric, a încercat să arate avansarea istoriei ca un fel de mecanism determinist, în care tot e aranjat pe policioare și niște roți dințate din mecanismul societății ne vor duce, inevitabil și irreversibil, dintr-o fază a istoriei în alta. Și măturașul care punea în funcție roțile cele dințate, după părerea lui Marx, erau relațiile sociale, și anume modurile de producție. În schema lumii descrisă de Marx, totul era foarte simplu. Omenirea a trecut prin comuna primitivă, apoi prin perioada sclavagistă, apoi prin feudalism, prin capitalism și se îndreaptă cu toate pânzele sus prin socialism spre comunism. Nu mă voi adânci acum în analiza teoriilor lui și a corectitudinii lor, doar vreau să spun că această secvențiere a istoriei a fost mult timp baza explicării mersului istoriei în partea noastră a lumii. Așa că mai puteți întâlni în multe cărți de istorie din părțile noastre că istoria a mers nu din perioada antică în acea medievală și apoi în istoria modernă, ci din epoca sclavagistă în acea feudală și apoi în epoca capitalistă. Cum am spus, nu voi intra acum în analiza teoriei marxiste despre istorie, vom mai avea ocazii. Să zicem că trebuie să te uiți de foarte departe și cu ochii foarte, foarte mijiți ca să reușești să simplifici procesele istorice atât de mult. Sclavia, după cum vom vedea, nici pe departe nu s-a terminat odată cu sfârșitul la ceea ce Marx numea epoca sclavagistă. Chiar și la case mai mari, sclavia a fost abolită nu chiar atât de demult. În 1855 în Moldova, în 1856 în țara românească și în 1865 în Statele Unite ale Americii. Cât despre feudalism, uitați-vă la guvernatorii locali din Rusia de azi, numiți acolo de Putin, cu putere aproape totale pe locuri și care acum, pe timp de război, au fiecare obligație să livreze armatei ruse o cotă minimă de recruți. Deși poate nici nu trebuie de mers atât de departe. Uitați-vă la unii baroni din autoritățile locale din România.
Să zicem că schema universală a lui Marx, deși este ușor de înțeles și frumoasă conceptual, nu este nici pe departe atât de universală când o iei la apurecat. Dar dacă tot trecem câte puțin din perioada antică în aceea medievală, am decis să avem o mică discuție despre sclavie. Noi am mai vorbit câte ceva despre ea, încă începând cu episodul 15, cu Populares, și cu primul și al doilea război al sclavilor, și desigur cu al treilea război al sclavilor condus de Spartacus în episodul 22. Cuvântul sclav a intrat în majoritatea limbilor europene din greaca bizantină, în care ei erau numiți sclabus. Cea mai răspândită teorie e că numele a fost transformat din sclabinoi, sclabenoi, cu bizantinii numeau popoarele slave, după numele tribului slovenilor. Așa, printr-o întâmplare, numele slavilor, care în limba lor însemna glorie, slavă, a ajuns să semnifice robie. Începând cu secolul VIII-IX, acest termen a început să răspândească în Europa, în latina târzie fiind sclavus, iar în latina originală fiind servus, în franceză esclavi, în engleză slave și respectiv la noi sclav. Apropo, al doilea termen utilizat la noi, rob, ne vine ironic din limbile slave. În slava veche era robi, iar în limbile slave acest cuvânt provine de la lucru, rabota, de la care noi avem cuvântul la roboti, a munci din greu. Cum și spuneam în episodul 22, sclavia a apărut cândva drept înlocuirea executării inamicilor învinși. Într-un moment după dezvoltarea agriculturii și apariția unor excedente de produse alimentare, oamenii au putut să-și permită să întrețină niște guri în plus. Și probabil după o bătălie, câștigătorii în loc să ucidă învinși, i-au lăsat în viață și i-au luat ca prizonieri. Cel mai probabil chiar la rugămintea învinșilor, care erau gata la orice în schimbul păstrării vieții. Cumva, formulată așa, sclavia nu este cea mai rea opțiune. Învinșii rămân în viață și încearcă cumva să devină utili învingătorilor. În această situație, viața lor e o viață de împrumut, le este dată de învingători. Și eu înțeleg foarte bine cum aceasta sună, că viața e de împrumut și că le este dată de învingători. M-am gândit mult la aspectele morale la aceasta. Problema evident e în războiul în sine și în posibilitatea cuiva să ia viața altcuiva. Și cât timp în istorie există războaie și cât timp oamenii erau uciși în ele, această alternativă, moartea sau sclavia, era o alternativă reală. De exemplu, de când au apărut regulile mai umane a războiului, care prevăd luarea de prizonieri, regimul minim uman al tratamentului lor și eliberarea lor la sfârșitul acțiunilor militare, atunci, în genere, dispare ideea de a dărâi cuiva viața, în cazurile în care aceste reguli ar fi universal respectate. Bine, lupta e luptă, ca să câștigi trebuie să depășești o anumită rezistență, dar din momentul când inamicul se predă, totul ar trebui să devină destul de simplu și univoc. Și apropo, chiar și dacă regulile cele umane despre prizonieri există, ele nu sunt nici pe departe respectate totdeauna. Chiar și în războiul de acum din Ucraina există o mulțime de cazuri de executare a prizonierilor de război, pe lângă multe alte atrocități. Și, desigur, pe lângă aceste motive de apariția sclaviei ca prizonieri de război, mai este și cazul de înrobire intenționată. Când cineva special fură sau lipsește altfel de libertate persoane, anume pentru a le transforma în sclavi. Și, evident, aici totul este clar, e o acțiune dezgustătoare, dezumanizatoare, mișelească și execrabilă. E tratarea unor ființe umane drept marfă și e făcut în scopuri comerciale. Aici nici nu este loc pentru careva nuanțe morale. Păi iată, la începutul civilizațiilor sedentare a apărut sclavia drept alternativă pentru masacrarea învinșilor și prizonierilor în războaie.
Și cu timpul sclavia a devenit ceva răspândit și esențial în civilizațiile mari. Și utilizările sclavilor erau multiple, diverse și foarte importante pentru civilizațiile cele. Este exact factorul acela muncă despre care povesteam anterior. Și în cazul sclaviei, munca este inclusă în producție la costul său minim posibil, la costul de subzistență. Proprietarii cheltuiau pentru sclavii lor doar atât cât trebuia să-i țină în viață, și uneori și mai puțin. Și așa un cost de jos al muncii pentru tare multe activități care anterior nu erau fezabile, brusc le făcea profitabile și posibile. Sclavii erau folosiți peste tot, lucrări agricole, minerit, construcții publice și private, lucru casnic, peste tot. Și prieteni, Atena antică, în perioada de vârf a gloriei sale, a perioadei cele efervescente a vieții politice, a gândirii filozofice și a culturii sale, funcționa pe bază de sclavie. Evident că cetățenii atenieni își puteau permite să stea toată ziua în agora, discutând detaliile politice ale vieții lor și să ducă o viață mai mult decât confortabilă după normele timpului acela, dacă lucrul lor era făcut de sclavi. Se apreciază că în perioada aceea sclavii erau între 15 și 35% din populația orașului, fiecare gospodărie având 3-4 sclavi. Și ei erau folosiți la toate felurile de lucru, pe lângă casă, în agricultură, drept meșteșugari, în lucrările publice și în minele de argint de la Laurigon, argintul din care a fost baza dominației economice și militare a Atenei. Dar condițiile de extragere a lui erau extrem de grele și viața sclavilor mineri foarte scurtă și mizerabilă. Și, evident, gândirea aceea filozofică extrem de intensă a perioadei nu putea să nu examineze acest institut al sclaviei. Platon, în Republica lui, tratatul său despre cum trebuie să fie construit un stat perfect, include sclavia în statul acela drept ceva natural și normal. E adevărat, el consideră că grecii nu trebuie să ia în sclavie alți greci, dar aceasta nu se extindea deloc asupra străinilor, fiindcă străinii, barbarii, erau inferiori grecilor și aveau și o natură ce predispunea la transformarea lor în sclavi. Elevul lui Plato, Aristotel, a scris probabil cea mai renumită lucrare antică în privința sclaviei. În politica sa, el îi combatea pe cei ce ziceau că sclavia nu este naturală. Din ora nașterii, fiecare este destinat să fie condus sau să conducă. Așa că sclavia era, în opinia lui Aristotel, evident, bună și pentru stăpâni, dar și pentru sclavi. Pentru un sclav era mai bine să fie condus de rațiunea stăpânului său decât să nu fie condus în genere de nicio rațiune. Fiindcă dacă sclavul ar fi lăsat de capul lui, el ar fi condus nu de rațiunea sa, dar de poftele și plăcerile sale. Această lipsă a rațiunii reieșe din inferioritatea aceea naturală a sclavului. Așa că, în această logică a lui Aristotel, interesul stăpânului și al sclavului coincideau. Al stăpânului să conducă și al sclavului să fie condus. Și era nu doar dreptul, dar și sarcina grecilor să ia barbarii sălbatici în robie. Presupun rădăcinile argumentelor despre datoria omului alb din perioada colonizărilor sunt anume în această gândire a lui Aristotel. De altfel, Aristotel menționează că existau și alte opinii în timpul său. El spune că alții afirmă că stăpânirea sclavilor de către stăpânii lor este contrară naturii și că, citez, diferența între stăpâni și sclavi există doar în baza legii și nu din natură și de aceea este o interferență în starea naturală și, prin urmare, injustă. Și este adevărat, existau gânditori și curente de gândire care nu vedeau deloc bine sclavie și se opuneau ei. Pentru Euripide, sclavia nu era ceva natural și el avea mari dubii în privința viziunilor tradiționale despre ea. La fel și curentele de gândire epicurean, cinic și stoic.
Stoicii, în genere, au dezvoltat teoria frăției rasei umane, care în esență era contrară sclaviei. Sofistul Alcidamas spunea că zeii ne-au creat pe toți liberi, natura ne face sclavi. Filemon, un poet comic, spunea: deși cineva poate și este sclav, el nu este mai puțin om decât tine, stăpânul lui. E făcut din aceeași carne. Nimeni nu e sclav de la natură, asta soarta e aceea care înrobește trupurile. Da, Atena antică din secolul V înaintea erei noastre a fost un caz fără precedent în istoria noastră, când timp de 3 generații acest oraș a produs conducători străluciți, gânditori, poeți, sculptori, istorici și învățători de așa o putere, că toată istoria noastră de atunci a decurs și evoluat sub influența lor, în umbra lor. A fost un secol excepțional, cu niște realizări greu de crezut, cu o libertate individuală nemai văzută și cu posibilitatea fiecărui cetățean să participe direct la conducerea orașului. Însă această democrație a lor era o democrație a minorității. Femeile nu aveau loc în viața publică, cetățenii a devenit ereditară și străinii nu o puteau căpăta. Și principal această bunăstare și bogăție culturale au fost posibile doar fiindcă societatea ateniană stătea pe umerii multor și multor sclavi, care în genere nu aveau niciun fel de drepturi. Despre Roma am mai menționat întreagăt când era ocazia. Când romanii au început să cucerească Mediterana în timpul războaielor punice și cuceririi Spaniei și Greciei, în Republica Romană a început să curgă un șuvoi, un râu de prizonieri de război și nu doar de război. Și aceasta a schimbat totul. Au apărut latifundiile mari și agricultura la scară industrială. Povesteam în episodul 16 despre gheața din Groenlanda, care conține la adâncimea ce corespunde perioadei romane plumb, confirmarea efortului minier enorm nemai văzut până atunci din perioada aceea. Am mai spus, în mine lucrau sclavii, condițiile erau absolut inumane și mortalitatea extrem de înaltă. Și desigur erau multe alte utilizări ale sclavilor, meșteșugari în construcții, pentru muncile domestice și drept gladiatori. Abundența sclavilor a schimbat aceea cum funcționa societatea romană și a pus în mișcare mai multe procese majore. Existența sclaviei a crescut productivitatea în multe domenii, a scăzut costurile și a devenit combustibilul pe care lucra economia Imperiului. De cum viteza scădea puțin, mai făceau un mic război ceva și ei mai aruncau în focar încă niște sclavi și economia iar duduia. Iar dacă vorbim de Imperiu, dacă mai țineți minte din episodul 14, Revoluția Romană, care a dus la căderea Republicii, a început anume de la transformarea agriculturii mici, făcute de familii de fermieri, într-o industrie la scară organizată pe latifundii mari lucrate de nenumărați sclavi. Aceea ce a dislocat numeroși oameni care au venit la Roma și au început să ceară pământ și care până la urmă au ajuns fie în legiunile romane, fie s-au mulțumit cu porția zilnică de pâine gratuită distribuită în oraș și au căutat vreun patron mai influent. Și apropo, nu doar războaiele, eu povesteam despre pirateria atât de răspândită în Mediterană pe timpul Republicii. Țineți minte, Pompei a organizat o operațiune de curățare a întregii mări mediterane de pirați, când problema devenise atât de majoră încât paraliza navigația pe mare și livrările de grâne în Roma. Ei, ținta principală a piraților nu erau grânele cele, dar echipajele și pasagerii navelor, care în foarte scurt timp după capturare ajungeau în piețele de sclavi din Alexandria și, de ce nu, Roma. Țineți minte, când Cezar fusese în tinerețe capturat de pirați, doar că el era bogat și pe el se putea lua răscumpărare mai mare decât prețul lui de sclav. Dar despre soarta echipajului navei sale istoria nu ne zice nimic. Dar noi și așa știm care a fost soarta însoțitorilor lui. Dacă e să vorbim despre amploarea sclaviei în timpurile Republicii, chiar și un cetățean de bunăstare medie, nu sărac, dar nici nu extrem de bogat, putea avea până la 400 de sclavi la gospodărie, să spun.
Fiul lui Pompei nu știm câți avea de tot, dar avea 800 în plus pe care i-a putut împrumuta lui taică-sul la nevoie. Crasus avea 20.000 de sclavi doar pentru a împrumuta drept lucrători celor ce aveau nevoie. Pliniu cel tânăr, scriitor și funcționar public pe timpul lui Traian, avea 500. Sclavii de casă făceau toate activitățile, erau slugi personale, bucătari, tutori, clerci, meșteri, cofori, doctori și muzicieni, bibliotecari și filozofi. Și eunuci care să aibă grijă de doamne. E adevărat, sclavii romani puteau să-și răscumpere libertatea, manumisiunea. Cicero spunea că un sclav stăruitor și econom putea acumula suma pentru răscumpărare în câțiva ani. Sclavii eliberați erau cetățeni cu drepturi cumva limitate și era nevoie de 2 generații ca urmașilor să nu mai fie distinși de alți cetățeni. Imperatorul Pertinax era strănepotul unui sclav eliberat. Apropo, una din consecințele utilizării atât de largi a muncii sclavilor și a accesibilității a fost încetinirea progresului tehnologic. De ce romanii nu au inventat motorul cu abur? Și ca atare ei l-au creat. Herod din Alexandria, un matematician și inginer ce a trăit în secolul I, a construit o turbină ce era rotită de puterea aburilor. Tot Herod descria și utiliza mașini cu pistoane mișcate de foc și abur pentru a deschide uși și mori de vânt. Invențiile erau, dar nu au existat antreprenori ageri care să le găsească utilizarea în afacerile lor, să le pună la baza unor industrii. De ce? Fiindcă, spuneam la început, costul relativ al factorilor de producție. Pentru ce să construiești mașini scumpe dacă ai forță de muncă ieftină care poate face același lucru? Și când forța aceea de muncă ieftină moare din cauza condițiilor inumane, cumperi alta. Apropo, pentru corectitudine, cred că economiștii timpului cel ar fi atribuit sclavii la capital și nu la muncă. Munca se remunerează în salariu, iar capitalul reprezintă ceea ce poți cumpăra cu bani. Sclavii erau în limbajul de azi investiții. Doar în timp de-a lungul secolelor, creșterea costului muncii a dus la necesitatea utilizării capitalului pentru înlocuirea muncii. Și evident că capitalul a căutat și a găsit foarte repede tehnologii tot mai ieftine și mai eficiente. Revenind la Imperiul Roman, odată cu avansarea în timp, disponibilitatea sclavilor a început să se reducă. Mai rămâneau războaiele de frontieră cu barbarii. Apropo, aceste război lucrau în ambele direcții. Și romanii mai luau prizonieri și capturau civili, dar mai ales barbarii în raidurile lor prindeau pe toți pe cine puteau, îi luau cu ei și în doar câteva săptămâni oamenii ce ajungeau înapoi în Imperiu, dar deja ca sclavi, vânduți pe piețele romane. E uimitoare această ipocrizie romană în această problemă a concetățenilor ajuns sclavi. Țineți minte și în filmul Gladiatorul. Toți știau că erou principal a fost om liber și a ajuns accidental să fie sclav, dar aceasta nu prea conta. Pe el au fost plătiți bani, el e o proprietate, ce mai contează cum a ajuns el în această situație. Pur omenește nouă ne pare rău de tine situația ta, dar acum închide gura și merge în mină să tai piatră. Oricum, în secolul IV, la care noi am ajuns cu narațiunea noastră, comerțul cu sclavi s-a redus și munca remunerată a început să capte tot mai multă răspândire. Sclavii au continuat să fie folosiți de către stat în industriile ce îi aparțineau, țesătorii, transport, vopsitorii, în monetării. În mine au început tot mai mult să fie folosiți lucrătorii plătiți. În atelierele private, sclavii au devenit o raritate, iar meșteșugarii au început tot mai mult să organizeze în gilde. Și tot în episodul de azi vom vorbi despre începutul tranziției la șerbie. Deseori la latifundiile mari lucrau și argați, oameni liberi plătiți pentru munca lor, care de regulă locuiau tot pe moșie.
Și desigur mai existau și fermierii liberi independenți, mai existau și colonii care tot erau liberi. Dioclețian va începe azi, să introducă reglementări și limitări în libertatea lor a tuturor, legându-i pe ei și pe copiii lor de pământurile lucrate. Dacă cineva părăsea localitatea sa, era adus înapoi și pedepsit. Ei nu se mai puteau căsători în afara domeniului de care erau legați. Și copiii lor urmau să facă fix ceea ce făceau și părinții. Cu timpul, limitările au devenit și mai multe, ei urmând să obțină permisiunea stăpânului moșiei pentru tranzacțiile cu proprietatea lor și nu mai puteau să dea în judecată proprietarii moșiei. Tehnic, ei nu erau proprietatea cuiva, dar vedeți singur la ce se reducea libertatea lor. Pe latifundiile mari mai lucrau colonii de rând cu sclavii. Deseori latifundierii separau niște mici ferme, cât să poată fi lucrate de o familie și le dădeau în gestiune unor sclavi, care le lucrau cam în același regim ca și colonii. Și erau numiți în legislația romană quasi-coloni. Deși legea îi trata ca și pe restul sclavilor, în realitate, cu timpul proprietățile gestionate de ei au devenit ereditare, urmașii lor lucrând aceleași pământuri, tot în beneficiul stăpânilor, evident. În 377, Valentinian va decreta că ei nu pot fi vânduți separat de terenurile ce le sunt atribuite. Și de lungul secolelor, diferența între ei și coloni tot se va estompa, ei se vor căsători des între ei și prin secolul VII diferența între sclavii rurali și șerpi va dispărea complet. Sclavia romană și-a pierdut importanța din motive, să le spun, istorice și economice, dar nu din cauza că a fost abolită sau că ar fi fost vreo mișcare majoră în gândirea romanilor pentru eliberarea sclavilor. Când cineva îți lucrează în casă și îți gătește mâncare și îți lucrează pământurile și îți aduce venituri enorme care îți permit o viață fără griji, e greu să spui, nu vreau asta, lăsați că voi face eu singur tot lucru, voi sunteți liberi. Bine, unii o vor spune, dar ei sunt extrem de puțini. Și în contrast cu schema frumoasă și coerentă a mișcării istoriei gândită de Marx, trecerea de la epoca sclavagistă la cea feudală, de la antichitate la evul mediu, în realitate nu a însemnat deloc sfârșitul sclaviei. Epoca feudală a fost și ea în realitate destul de sclavagistă. În această epocă a religiilor a devenit important ce spunea religia despre sclavie, religiile. Și în realitate niciuna din religiile importante ale epocii, poate cu excepția sectei esienilor, nu avea nimic contra sclaviei. Ferice de robii aceia pe care stăpânul lor, revenind acasă, îi va găsi făcându-și consciencios slujba, ne spune Hristos. Creștinismul inițial nu avea nicio problemă cu sclavia, la fel ca și iudaismul și mai târziu islamul. Iudaismul avea niște reguli pentru reducerea sclaviei din cauza datoriilor, care urmau fi anulate odată la 7 ani și respectiv toți datornicii eliberați. E drept însăși, natura iertătoare și iubitoare de oameni creștinismul inițial și mesajul său apocaliptic au făcut mai blândă atitudinea stăpânilor creștini și așteptarea sfârșitului iminent a făcut sclavii creștini să suporte mai ușor condiția lor. Iar explicația profundei nedreptăți conținute în sclavie, biserica o dădea în păcatul original al lui Adam. Chiar și oamenii liberi erau condamnați să-și câștige pâinea în sudarea frunții. Sfântul Augustin spunea că sclavia a fost impusă prin judecata justă a lui Dumnezeu asupra păcătoșilor. Fiind întrebat despre inocenții care sunt uneori făcuți sclavi în urma raidurilor și războaielor, el a spus că nimeni nu este inocent și toți sclavii merită să fie sclavi. Și că până la urmă aceasta puțin contează în fața judecății de apoi. Adevărata sclavie este sclavia în fața păcatului, care va fi pedepsită atunci, nu sclavie pe care o creăm noi oamenii. În 362, un consiliu bisericesc a blestemat pe acei care, sub
pretextul dragostei față de Dumnezeu, învață pe sclavi să nu-și respecte stăpânii sau să îi părăsească. În 630, biserica a decis că sclavilor fugari le se va refuza împărtășania, Euharistia, până când ei nu vor fi întorși stăpânului lor. Despre șerbie medievală vom mai vorbi, evident. Comparativ cu condiția sclavilor, viața șerpilor era un pas înainte din punct de vedere al libertății personale. Ei erau legați de pământ, ei plăteau pentru pământul cel arentă lorzilor. Ei erau datori să presteze servicii în muncă și în producție agricolă lorzilor și bisericii. Și deseori nu aveau ce mânca, dar oricum ei aveau un grad mai mare de libertate decât un sclav. Deși, iarăși, obăgie era foarte diferită de la o țară la alta, de la o regiune la alta. Aceea din Rusia, de exemplu, se deosebea foarte mult de aceea din Franța, sau de aceea ce se numea România, în Muntenia. Și, desigur, avansarea obăgiei nu a anulat sclavia, care era extrem de răspândită acolo unde erau circumstanțe pentru apariția ei, în special ofertă de sclavi. Și în continuare, în Evul Mediu, biserica tot nu avea probleme cu sclavia, nici cu aspectele morale acestea, nici cu utilizarea sclavilor. Thomas d'Aquin, unul dintre cei mai influenți gânditori creștini, care a trăit în secolul XIII, la fel susținea că sclavia este consecința păcatului lui Adam. El considera că ea este justificabilă moral și necesară economic. Și biserica, fiind unul din cei mai mari deținători de pământuri din Europa, utiliza acolo un amestec de muncă voluntară a călugărilor, munca țăranilor din satele aflate pe pământurile bisericii și mulți sclavi. Episcopii și papii aveau mulți sclavi. Papa Gregor I folosea sute de sclavi pe proprietățile papale. El aprobase o regulă care interzicea sclavilor să devină clerici sau să se căsătorească cu creștini liberi. În secolul VIII, abății francezi aveau între 8.000 și 20.000 de sclavi în proprietate. Pe timpul lui Carol cel Mare, unui preot îi se permitea să aibă 2 sclavi personali, un bărbat și o femeie. Episcopilor le era interzis să elibereze sclavi bisericești dacă nu plăteau în schimb valoarea lor de piață. Doar cu timpul atitudinea bisericii a început să se schimbe. Biserica catolică a început să ceară ca creștinii catolici să nu mai fie transformați în sclavi. Și apoi cu timpul a început să încurajeze unii proprietari de sclavi să elibereze, ca un act de binefacere ce va aduce recompense în lumea cealaltă. Pe continent, în funcție de situația economică și de disponibilitatea sclavilor, sclavia putea avea o răspândire mai largă sau mai redusă, de la caz la caz. În Britania era răspândită după invazia anglosaxonilor, sclavii fiind britonii cuceriți. Când vikingii și-au început raidurile de litoral în Anglia și Franța, i-au inundat piețele din Constantinopol, Spania musulmană, cu sclavi. În timpurile lui William Cuceritorul, dintr-un recensământ făcut de el, putem vedea că 9% din populația Britaniei erau sclavi. Odată cu dispariția în unele locuri a latifundiilor mari și fragmentarea feudală, a început să dispară necesitatea în numere mari de lucrători agricoli. Sub conducerea carolingienilor se practica eliberarea sclavilor agricoli, transformându-i în țărani dependenți. Asta în Franța nordică, dar pe bazinul Mediteranei, toată Mediterana, sclavia a înflorit încă multe secole. În Constantinopol, condiția sclavilor nu era protejată practic de niciun fel de reguli și legi. Condițiile inumane de tratament al lor rezultă din aceea că biserica cu regularitate pleda contra acestor condiții. Apropo, în Imperiul Bizantin, sclavii puteau fugi la mănăstiri să capete acolo refugiu. Aceasta devenise o practică atât de răspândită cât au fost puse limite acestei practici.
Călugărilor li se interzicea să demenească sclavi să fugă de la stăpâni. Timp de 3 ani, stăpânul putea cere întoarcerea unui sclav care și-a găsit adăpostul într-o mănăstire. Și dacă fostul sclav părăsea mănăstirea, iar redevenea sclav. Doar odată cu decăderea puterii militare a Imperiului Bizantin a scăzut și numărul sclavilor de pe teritoriul său. Marele flux de sclavi a început odată cu avansarea scandinavilor din Marea Baltică spre sud, în Rusia și Ucraina de azi. Varegii aveau și ei sclavi obținuți în special din războaie, dar în Scandinavia nu prea se găseau utilizări lor, erau folosiți mai mult pentru lucrul pe lângă casă. Însă, odată avansați în sistemul de râuri ce se vărsa în Marea Baltică și odată găsită conexiunea cu sistemul de râuri ce se vărsa în Marea Neagră, Scandinavia au căpătat acces comercial spre Constantinopol, așa numitul drum din varegi în greci. Raidurile varegilor pe teritoriile controlate de ei și învecinate lor au devenit foarte țintite. Ei adunau blănuri, ceară, piei, tăbăcite, dar mai ales sclavi. Toate acestea erau duse în Constantinopol și schimbate pe mătase, mirodenii, vin, fructe și diverse chestii metalice. Vom mai ajunge la istoria apariției statelor ruse. Acum e de ajuns să știm că ele au apărut în jurul unei nobilii militare scandinave, care destul de mult timp a evitat să se amestece cu slavii controlați de ei. Și inițial ei priveau peste palisadele forturilor construite de varegi în punctele cheie de pe râuri, la populația locală cum se uită lupii la turmele de oi. Ei lăsau pe țărani în pace fix până aveau nevoie de marfă nouă. Atunci îi făceau un raid și adunau câți oameni le trebuiau pentru a duce la piețele de sclavi. În unele locuri, ca în Kiev, de exemplu, cnezii locali aveau o înțelegere pașnică cu populația. Aceea le dădea benevol cu o anumită regularitate un număr de tineri și tinere drept tribut. Iată, anume în această perioadă, numele de slav a ajuns să devină originea cuvântului sclav. Și vikingii, ripovestica scandinavilor, să spun, danezii, la fel continuau să captureze sclavi de oriunde puteau. Când cucereau un sat, ei de obicei păstrau bărbații drept țărani șerpi să continue să lucreze pământurile, iar femeile erau luate în haremurile lor sau vândute mai departe în sclavie. Pe lângă Constantinopol și Veneția a devenit unul din centrele comerțului cu sclavi, cu Sclavia în special, ele de aici fiind vândute în haremurile din Egipt și Siria. Bogăția și bunăstarea Veneției se baza în foarte mare parte, pe comerțul cu sclavi. Ca să simțiți cinismul și oportunismul comerțului cu sclavi, să vă povestesc despre Cruciada Copiilor. După ce primele 4 cruciade nu au reușit să-și obțină scopul, să aducă ferm Pământul Sfânt sub controlul creștinilor, în anul 1212, un băiețel de 12 ani din Franța, Etienne, Ștefan din Cloie, a început să predice necesitatea convertirii musulmanilor în creștinism. El spunea că Iisus, deghizat în pelerin de pe Pământul Sfânt, a lăsat o scrisoare pentru regele Franței. El făcea minuni și tămăduiri. În scurt timp în jurul lui s-au adunat un grup de 30.000 de urmăritori, majoritatea copii de vârsta lui. Regele Franței nu fu impresionat de mesajul lor și a încercat să-i convingă să se întoarcă pe la casele lor. Ei însă au decis că se vor descurca singuri și au mers spre sud, în Marseille. Așteptarea era că marea se va desface în fața lor, permițându-le să meargă pe jos spre Ierusalim. Când aceasta nu s-a întâmplat, cruciații au ajuns la înțelegere cu niște comercianți să folosească flota lor pentru a ajunge la destinație. Comercianții au adus navele, copiii au urcat pe ele, o parte din nave s-au scufundat într-o furtună, dar majoritatea au plecat în Tunisia, unde copiii au fost vânduți în sclavie.
În Spania, ambele părți a multisecularului conflict de acolo între creștini și musulmani aveau acces la mulți prizonieri de război. Acei bogați erau ținuți pentru răscumpărare, restul înrobiți. În nordul creștin nu prea erau utilizări pentru ei, așa că sclavii erau vânduți. În sud, munca sclavilor se înscria bine în activitățile agricole de acolo, așa că foarte mulți creștini care au refuzat să treacă în islam au muncit din greu acolo în condiții foarte dificile. Și după reconquistă, situația s-a inversat. Deja țăranii musulmani au fost înrobiți și Barcelona mult timp a fost un centru important al comerțului cu sclavi, ce erau vânduți în Franța, Italia și pe piețe mai depărtate. Doar în secolul XIII, biserica creștină a interzis creștinilor să vândă sau cumpere alți creștini. Dar, desigur, sclavii necreștini sau sarazinii erau ok. O altă preocupare a bisericii erau sclavii deținuți de evrei, și anume că sclavii aceia pot fi convertiți la iudaism. Țineți minte, iudaismul prevede eliberarea regulată din sclavie a altor iudei și pentru sclavii evreilor era tentantă convertirea în această religie. Așa că biserica a decis că pe pământurile creștine evreii nu pot deține un sclav mai mult de 3 luni, după care sunt obligați să-l vândă unui creștin. Aceasta a scos populația evrească din agricultură, unde era foarte mult utilizată munca sclavilor, și a împins spre comerț și meșteșuguri. Și, desigur, dacă vorbim despre comerțul european cu sclavi, să nu uităm despre genovezii și Marea Neagră. Principalul port comercial al lor în regiunea noastră era Cafa, în Crimea, Feodosia de azi. Încoace veneau caravanele din Orientul depărtat, de la hanatele tătarilor, inclusiv din Crimea, dar și de la noi. Aici se vindeau și cumpărau mătăsuri, covare, blănuri, mirodenii și lemn, vin, smochine, stofe și lână. Dar cea mai profitabilă marfă erau sclavii. Desigur că tătarii, mongolii, în raidurile lor pe pământurile noastre nu veneau după oalele noastre de lut. Poate mai furau văcuță două, dar satele moldovenești în special erau atacate pentru locuitorii lor. Noi citim iar și iar despre raidurile tătarilor, uneori anuale, în care îi prădau regulat pământurile noastre. Și de fiecare dată plecau cu sclavi. În 1510, de exemplu, un cronicar polon scria despre un raid în Moldova din care tătarii au plecat cu 74.000 de sclavi. Doar gândiți-vă la această cifră. Moldovenii și moldovencile înrobite ajungeau fie ca ieniceri în armata turcească, fie prin haremurile orientale, fie sclavi în Europa, duși acolo de genovezi. O cotă foarte mare din sclavii vânduți în Cafa erau copii. Conform notițelor unui notar de acolo, din 28 de sclavi, contractele de vânzare a cărora au fost procesate de el într-o perioadă scurtă de timp, 19 erau sub vârsta de 12 ani. Un copilaș avea 6 ani, altul 3 ani și era vândut împreună cu mama sa. Doar 7 erau peste vârsta de 14 ani. Unii copii erau aduși de tătari din raidurile lor, unii furați din orașele de litoral de către pirații genovezi. Unii vânduți chiar de părinții lor care nu își puteau întreține copiii. Și datorită acestor două orașe comerciale, Veneției și a Genovei, Italia secolelor 14-15 era plină de sclavi. Se zicea că în Florența și toată Toscana vedea în abundență fețe străine, slavi, tătari, cerchezi, greci, mauri, etiopieni. Toți aveau sclavi. Acei bogați aveau mulți, dar chiar și oamenii săraci aveau cel puțin câte unul. Chiar și preoții și călugărițele aveau sclavi. Ei făceau mai mult lucru casnic sau artezanal, rolul lor economic nu era atât de important ca, de exemplu, în Imperiul Roman, dar nici nu trebuie ignorat. Aduși în porturile italiene, sclavii erau descărcați în porturi, unde se făceau imediat licitații și brokerii îi cumpărau conform ordinelor primite de la clienții lor.
Veneția percepea taxe de 5 ducați pentru fiecare sclav vândut în afara orașului pe reexport. Genoa aducea sclavi nu doar din est, dar și din vest, în special din Mallorca și Barcelona. Foarte mulți sclavi erau reexportați în restul Europei, în special fete tinere ca slujitoare în casă și concubine. Egiptul cumpăra bărbați pentru renumita sa armată de sclavi. Este evident în ce mediu scria Petrarca în secolul XIV, când spunea că sclavii sunt inamicii domestici. Doar când turcii au preluat ferm controlul asupra Bosforului și comerțul în Marea Neagră, fluxul de sclavi din regiunea noastră spre Europa s-a subțiat și respectiv a scăzut rolul și importanța sclavilor în Italia. Aceasta nu înseamnă că erau capturați mai puțin sclavi, dar că ei nu mai ajungeau în Europa. Oricum, conții medici au organizat mai multe raiduri pe coastele Africii și Levantului pentru a captura sclavi, pentru a-i pune la lucru pe galerile și pământurile lor. Și în Italia, sclavia se menține drept fenomen până la începutul secolului XIX, nu așa de mult. Oricum, între timp a luat amploare un alt fenomen și o altă direcție a sclaviei. În anul 1441, o mică navă portugheză sub comanda lui Antam Goncalves a capturat 12 africani în cadrul unui raid asupra coastei atlantice a Africii. El i-a dus înapoi în Lisabona și i-a oferit cadou prințului Henric Navigatorul. Acela a fost încântat de acest cadou și a scris papei de la Roma, cerând acceptul pentru mai multe raiduri. În 1455, o bulă papală i-a permis Portugaliei să înrobească orice necredincioși, iar răspunsul papei lui Henric spunea că toți acei implicați în acest război primesc iertare deplină pentru orice păcate ale lor. Și efortul portughezilor pentru descoperirile geografice, cele inovații revoluționare în navigație, cartografie, construcția de nave, toate au fost finanțate din lucrul sclavilor în plantații. Insulele Canare, Madeira, Cabo Verde și Azore toate au devenit plantații de trestie de zahăr. Zahărul în antichitate era produs în India, cu timpul producția s-a extins și în Orientul Mijlociu și Arabia și Persia. Europenii îl cunoșteau și de mai de mult, dar cruciații au popularizat și răspândit cererea de zahăr în Europa. Până atunci, mierea era unicul îndulcitor utilizat la noi. Veneția a creat niște plantații de trestie în regiunea Tirolului, de unde a început să exporte acest nou bun de lux în Europa. Și de cum portughezii au început să controleze insulele din Atlantic, ei au știut imediat ce să facă cu ele. Insulele au fost transformate în plantații de zahăr cu profituri enorme, lucrate de sclavii din această nouă sursă de forță de muncă gratuită, continentul african. Când Columb a călătorit spre America, el luase cu el niște lăstari de trestie de zahăr. Prima roadă de trestie a fost culeasă pe spaniolă în anul 1501. În curând, aceasta devine principala industrie în Caraibe și America de Sud. Și peste un timp în lista industriilor profitabile, dar care solicită foarte multă muncă, s-au adăugat și bumbacul și creșterea tutunului, iar și mai recent cacao și cafeaua. Acum, aceasta intră în perioada modernă a istoriei, vom mai avea ocazie să discutăm în episoadele viitoare. Haideți să zicem așa, o parte foarte importantă a Revoluției Industriale a fost posibilă datorită faptului că în America se producea în cantități industriale bumbac. Planul inițial al lui Columb era să folosească locuitorii lumii noi pentru muncile grele și în lumea nouă și vânduți în Europa cu aceleași scopuri. Dar amerindienii aveau o problemă despre care povestesem în episodul 44. Ei, în interior, nu au mai fost expuși amestecului de boli și patogeni răspândiți în Europa și în următoarele câteva decenii populația indigenă a Americilor a fost decimată de boli.
Preotul spaniol Bartolomé de las Casas, văzând suferințele amerindienilor în sclavie, a început să convingă oficialii că ei nu mai trebuie supuși chinurilor și că mai potriviți pentru robie sunt locuitorii Africii. Apoi el s-a îndreptățit că nu știa la momentul acela ce atitudine inumană aveau comercianții de sclavi portughezi față de marfa lor, să zic. Dar deja nu mai era cale de întoarcere. Deși, chiar dacă vina este pusă pe seama lui de la Casas, goana după profitabilitate oricum ar fi dus peste un timp la aceeași situație. Populația Africii era deja expusă la tot pachetul de boli eurasiatice și avea imunitate la ele, plus imunitatea proprie la bolile tropicale endemice Africii. Rata lor de mortalitate era mult mai mică decât a amerindienilor. Așa a apărut cu timpul comerțul triunghiular, din Europa în Africa, cu bunuri manufacturate și alcool. Acolo astea erau vândute și schimbate pe sclavi, care erau duși în Americi, și acolo, după vânzarea lor, se încărcau mărfurile coloniale, zahăr, tutun, bumbac, melasă și rom, care erau duse înapoi în Europa. Aprecierile variază, dar putem răspune că între 1450 până la sfârșitul secolului XIX, în cadrul comerțului triunghiular au fost transportate cel puțin 12 milioane și jumătate de persoane în condiții inumane de transport, la condiții inumane de lucru, cu o rată extraordinară de mortalitate. Apropo, pe lângă comerțul atlantic european cu sclavi din Africa, înflorea și comerțul de pe litoralul Oceanului Indian în lumea arabă. Și pe lângă impactul pe care l-a avut aceasta pentru Americi și evoluția lor viitoare, trebuie menționat și aceea cum aceasta a perturbat fundamental și foarte nociv continentul african. Timp de multe secole, triburi de litoral și-au făcut drept principală activitate și sens al existenței raidurile în interiorul continentului, pentru a captura acolo prizonieri, ce vor fi apoi vânduți europenilor în schimbul armelor de foc și a apei de foc. Și cum aceasta a afectat secolul la rând, până nu așa de mult în perspectiva istorică, relațiile sociale și economice, dar și viziunile despre valoarea vieții umane de acolo. Cât timp trebuie ca aceasta să se schimbe? Nu știm, dar urmărind ce se petrece în multe țări din Africa subsahariană, un secol jumătate este puțin. Dar mai revenim la aceasta când vom ajunge în timpurile noi. Ele vor avea un impact enorm în istoria lumii, economia lumii și impactul cel se menține și până în zilele noastre. Și cumva nouă des ne pare că problema sclaviei e una depărtată a Americilor, a Africii, că noi, Europa, suntem mult mai evoluați și avansați în această privință. Și da, în SUA sclavia a fost abolită doar în 1865. Dar în Principatele Române, în Moldova și Muntenia, sclavia romilor a fost abolită doar cu un deceniu mai devreme, în 1855 și 1856, respectiv. Sau legenda că problemele rasiale există doar în alte părți, în SUA și prin alte țări rămase în urmă. Prieteni, vedeți atitudinea generalizată la noi față de romi și spuneți-mi cum aceasta nu este o chestie rasială. Dan Carlin, care dedicase 3 dintre episoadele podcastului său sclaviei, se întreba în legătură cu ea. Dar oare oamenii, în esența lor, în baza lor, sunt oare inerent răi? Și văzând cum ei de-a lungul mileniilor se purtau cu alți oameni, cu sclavii, cum ai putea crede altceva? Dacă acest fenomen este atât de persistent și prezent în diferite culturi și în diferite perioade de timp, înseamnă asta că noi suntem o specie de ființe răutăcioase, crude și insensibile față de suferința altora? Nu știu răspunsul la această întrebare, dar să zicem că evidențele sunt contra noastră. Îmi pare că e un fel de ipocrizie noastră generalizată când o societate se preface colectiv că nu observă ceva care, în realitate, este foarte evident, important și strident. Fiindcă
prieteni mari ale vârfuri ale civilizației noastre, perioadele de glorie și de înflorire, au fost atinse datorită exploatării intense și nemiloase a muncii altora. Că piramidele egiptene, că filozofia greacă, că Imperiul Roman. Gânditorii greci aveau timp să gândească și să mențină o viață politică și socială activă, fiindcă altcineva făcea lucrul lor, fiindcă ei nu trebuiau să se întrețină, să aibă grijă de existența lor în cadrul economiei cele de subzistență practicată atunci. Și la fel Imperiul Roman. Am povestit în câteva rânduri cum anume influxul de sclavi permitea iar și iar mașinării economice a Imperiului să se mențină la suprafață. Producția agricolă, producția industrială, extractivă, toate funcționau în baza sclaviei. Normal că romanii puteau să înroleze în legiuni sau să stea în senat sau pur și simplu să trăiască pe pâine gratuită distribuită în oraș. Renașterea, am povestit, a apărut în Florența plină de sclavi, ceea ce asigura un nivel al bunăstării ce lăsa timp pentru artă și patronarea acestora. Epoca de aur a Spaniei, bazată pe stoarcerea fără milă a Americilor și Filipinelor. Marele Imperiu Britanic, coloniile coroanei erau în toată lumea. Și cumva asta are sens, pentru ca oamenii să aibă timp pentru filozofie, știință și artă, ei trebuie să fie scutiți de munca aceea zilnică care extenuează corpul la limită și nu mai lasă loc pentru alte gânduri decât la o bucățică de pâine și patul în care poți cădea noaptea. Și de-a lungul istoriei, până la perioada industrială, posibilitatea să apară suficiente excedente ca să poată exista așa categorii de persoane era doar în societățile bazate pe o exploatare foarte intensă, de regulă a sclavilor. Încerc să formulez aceasta și altfel. Când în istorie vedeți niște locuri și perioade de bunăstare comparativă pe fundalul la restul lumii, uitați-vă din contul cui e aceasta. Cea mai mare parte a istoriei, productivitatea muncii era prea joasă ca să asigure natural și fără limite excedente pentru o clasă de persoane care să nu participe la activitatea productivă. Cel mai des, ca să poată mânca cineva care nu producea mâncare, altcineva trebuia să mănânce mai puțin. Niște sclavi, niște obagi, niște locuitori ai coloniilor. Și cumva este natural că noi, majoritatea oamenilor, să vrem să lucrăm mai puțin. În sens, majoritatea suntem ok să facem chestii pentru hobby-urile noastre sau din plăcere, dar rar la cine hobby-ul ține de munca istovitoare la pământ sau de truda în mina de cărbune. Și atunci când este posibilitatea ca altcineva să lucreze pentru noi, foarte mulți oameni vor beneficia de aceasta. Bine, de dorit ca aceasta să nu fie chiar sub ochii noștri, ca munca aceea în folosul nostru să nu fie chiar evidentă și la suprafață. Dar da, majoritatea vor prefera ca mai bine altcineva. În prezent, sclavia este formal interzisă în toată lumea, dar interzicerea formală a rezolvat doar formal problema. Sclavia doar s-a ascuns și a luat diverse forme mai puțin evidente. Munca forțată, exploatarea sexuală forțată și traficul de persoană, munca forțată impusă de autoritățile de stat, căsătoriile forțate. Toate acestea sunt doar unele dintre formele mai evidente de exploatare a unei persoane de către altele, de limitare a libertății lor. După aprecierea Organizației Internaționale a Muncii, cel puțin vreo 25 milioane de persoane sunt astăzi incluse în aceste forme de sclavie contemporană. Dar, în realitate, aceste forme de a aduce persoanele în dependență de muncă, care nu arată dependență și a muncă forțată, sunt multe și de regulă implică o remunerare foarte joasă, care limitează opțiunile și libertatea angajatului și îl leagă de angajatorul său. De exemplu, cred că ați auzit despre magazinele companiilor, unde angajații pot cumpăra pe parcursul lunii, pe datorie, evident, produsele necesare. Și la primirea salariului li se reține consumul lunar.
și salariul și prețurile sunt calibrate așa încât după achitarea datoriilor în magazin, angajatul nu rămânea cu nimic sau chiar nici nu îi ajungeau bani să acopere integral datoria. Țineți minte cântecul minierului? Încă 16 tone și ce tu obții, cu o zi mai bătrân, mai tare în datorii. Sfânte Petru nu mă chema acum, eu nu pot veni, că îmi datorez sufletul magazinului companiei. Sau aceea ce se numește sweet shop, ateliere de lucru, de obicei în domeniul textilor și croitorii, dar nu numai decât, unde se lucrează în niște condiții foarte grele, cu puțin spațiu, în ture lungi și, desigur, cu o remunerare foarte mică. Ele sunt destul de greu de definit. O definiție de lucru folosită uneori spune că o producție este un sweatshop dacă acolo se încalcă cel puțin două prevederi ale legislației muncii. De exemplu, numărul maxim de ore de muncă sau condițiile de lucru sau salariul minim, etc. Probabil ați auzit despre sweatshop-urile din Asia sau America Latină sau Africa, dar un studiu la temă arată că, de exemplu, în Moldova, în domeniul textilelor, lucrează oficial și neoficial circa 21.000 de persoane, cu salarii medii de 170 euro lunar. Asta e cu 20% mai puțin decât salariul mediu pe economie și constituie doar o treime din minimul de consum. Și dacă e să vorbim de lista încălcărilor acolo, ar fi mult mai multe decât două. Salariul sub salariul minim pe economie, normele de producție cu mult peste cât se poate face în timpul normal de lucru, a ceea ce forțează angajații să lucreze mult peste orele acelea stabilite de legislație ca să facă normă. Lucrul neplătit în afara orarului și, desigur, lipsa unor contracte legale de muncă. Și, ca să nu ne simțim singuri, organizațiile internaționale au semnalat sweatshop-uri și în România. Acum, desigur, există o deosebire între sclavie și lucru în atelierele de stors sudoare. Însă ele toate presupun diferite grade de muncă forțată, de muncă în condiții extrem de grele, de muncă plătită insuficient. Și, credeți-mă, lucru în construcția unor migranți fără drepturi în Emiratele Arabe Unite, sau lucruri deținuților în China, sau lucru pentru datorii în India, traficul și prostituarea forțată, lucrul copiilor, marinarii tailandezi ținuți pe nave cu ani. Deosebirile de sclavie sunt în detalii, nu în esență. Și țineți minte, spuneam că atunci când vedeți o perioadă de prosperitate în istorie, întrebați-vă din contul cui este aceasta. Păi iată, viața noastră de astăzi, oricât ne-ar părea nouă de grea, este dubios de prosperă. Nu mă refer taman la Moldova și România, evident, la toate țările dezvoltate, cum le numim noi. Este o prosperitate cum nu a mai fost în istorie. Și zic să-mi urmăm sfatul și să ne uităm din contul cui. Țineți minte întrebarea mea inițială, dacă v-ați descurca făcând sigur tot ce consumați. Și concluzia era că da, v-ați descurcat, dar nu chiar bine și ați reușit să faceți mult mai puțin decât consumați acum. Evident, apare întrebarea naturală, dacă ceea ce noi producem nu este suficient pentru noi, pentru consumul nostru de azi, înseamnă că cineva produce diferența pentru noi. Desigur, o parte din diferența în productivitate este acoperită de tehnologiile mai avansate. O parte din efectul de scară. Dar o parte, și una tare mare și importantă, este acoperită de aceea că undeva niște ateliere de stors sudoare lucrează zi și noapte niște femei, niște emigranți și niște copii, pentru o remunerare mizeră sau inexistentă, niște condiții departe de acele considerate normale pentru muncă, deci fără adevărată libertate de a alege ce anume îi fac cu viața lor, care ne fac nouă haine pentru branduri cunoscute în toată lumea, ne cresc cafea și cacao, ne produc și asamblează tehnica de calcul și telefoanele mobile. Cu câteva simple căutări pe net puteți găsi ramurile care folosesc munca forțată și brandurile în lanțul valoric al cărora ea are pondere mai mare. Dar ce ar fi dacă ei ar fi remunerați normal și ar avea condiții normale de muncă?
Haideți să ne imaginăm. Povesteam cândva despre regimul cel de lucru din China, așa numitul 996. Lucrul de la 9 dimineața până la 9 seara, 6 zile pe săptămână. Și, prieteni, aceasta este regulă în industriile de acolo și anume datorită ei, China a fost și mai este numită atelierul lumii. Fiindcă un angajat acolo lucrează nu 40 de ore pe săptămână ca noi, ci 72, aproape dublu, cu 80% mai mult decât noi. Și primește un salariu care nu ne-ar părea mic, dar salariile între diferite state se compară după putere de cumpărare, nu după valoarea bănească. Apropo la acești indicatori de venituri și salarii pe cap de locuitori, China e cam la mijloc între România și Moldova. Apropo, a ceea ce eu spuneam se referă la multe alte țări subdezvoltate, unde situația e și mai gravă. China e doar un exemplu pentru care avem unele statistici și putem face unele calcule. Să mai trecem o dată peste aceste cifre înainte să mergem mai departe. Noi lucrăm câte 40 de ore, chinezii, dacă tot am luat drept exemplu, câte 72. Și remunerarea lor totală este mai mică decât acea primită de europeni. Asta pe lună, calculat pe oră de muncă, diferențele sunt și mai dramatice. Păi iată, sursa bunăstării de azi a țărilor dezvoltate, să spun, aceasta și este. Noi lucrăm câte 40 de ore cu venituri mari. Mai puțin Moldova, dar acum vorbesc în genere despre Europa, SUA și Canada. Dacă însă să vedem cât lucrează în mie de oamenii din China, Europa și America de Nord, se va dovedi că câte 58 de ore pe săptămână. Chinezii, doar ei, cresc media mondială a timpului lucrat și o fac cu o remunerare foarte mică. Prieteni, iată de unde e excesul de producție, fluxul abundent de bunuri produse la costuri mici, pe care noi, europenii, cu salariile noastre comparativ mari, ne le putem permite. Fără ar trebui să lucrăm și noi câte 70 de ore pe săptămână. Dar să presupunem că chinezii vor începe să lucreze câte 40 de ore și vor cere salarii comparabile cu acele din statele dezvoltate. Ar fi o creștere cu 140%. Pentru a asigura aceleași volume de producție, China va trebui să mai angajeze cu 80% mai mulți lucrători, iar în lipsa capacităților de producție suplimentare și a forței de muncă în așa volum, va trebui să plătească pentru turile suplimentare angajaților existenți. Costurile muncii de la acești doi factori vor crește de 3 ori și ceva. Și asta pentru fiecare componentă produsă din lanțul de producție. Aceste creșteri de costuri s-ar alimenta în avalanșă unele pe altele și până la urmă ar crește de câteva ori prețul producției finale. De câteva ori. Și acest val de creșteri de prețuri se va răstogoli peste toată lumea, atât de interconectată azi, și va duce la creșteri de prețuri la chestii care nici nu bănuiam că depind de livrările cele din China, de exemplu. Și ca urmare se va dovedi că noi, cu veniturile noastre, putem procura mult mai puțin decât puteam procura înainte. Și nu e cel mai grav că nu vom mai putea cumpăra haine de la H&M, Nike și Adidas. Ghiciți din ce cauză aceste companii vor fi afectate de creșterea salariilor din Asia. Că telefonul Huawei va costa mai mult decât un iPhone, iar iPhone-ul la prețul cel nou îl vom schimba nu odată la 4 ani, dar odată la 15. Mai grave că industriile vor fi afectate, nu doar consumul. Utilajele, materii prime, totul va deveni mai scump și respectiv și producția lor. Una e să nu poți schimba iPhone-ul pe un model mai nou și cu totul altceva când nu mai poți cumpăra un calculator, care azi în foarte multe domenii este indispensabil. Aceasta și înseamnă că va dispărea factorul cel, avantajul cel care ne permite azi să trăim așa confortabil. Dacă munca tuturor va costa la fel ca și munca noastră, atunci noi nu vom mai putea beneficia de produse ieftine făcute în altă parte. Și vom consuma fix atât cât putem produce la prețuri comparabile. Efectul va fi o uniformizare mai mare a bunăstării în lume, în linii mari. Și acum gândiți-vă cu cât trebuie să scadă bunăstarea la cele 3 milioane de moldoveni ca să
crească măcar cu un cent bunăstarea a 1,4 miliarde de chinezi. Bine, nu doar moldovenii vor contribui la aceasta, dar oricum. Într-o lume echitabilă, țările sărace ar trăi puțin mai bine, țările bogate cu mult mai rău. Toți vom trăi cam la același nivel. Vreți să știți la care? Uitați-vă cum trăiesc oamenii în cea mai mare parte a lumii. China, India, Africa, America Latină. Iată puțin mai bine ca ei azi. Aceasta și este explicația ipocriziei generalizate a lumii noastre de azi, dar și dintotdeauna. Da, munca forțată este ceva foarte rău, da, sclavia este ceva oribil. Și când ne ciocnim de ele, suntem îngroziți și vrem să facem ceva cu aceasta. Și chiar mulți dintre noi ar fi gata să plătească mai mult pentru hainele lor sau pentru cana aceea de mocacino, dacă ar ști că banii ar ajunge la oamenii care efectiv lucrează la baza lanțului de producție. Însă, dacă ar avea loc o echilibrare a prețurilor, a salariilor, aceasta ar înghiți bunăstarea excesivă, să spun, a țărilor bogate. Prețurile la tot ce e făcut prin munca plătită neechitabil ar crește, dar veniturile țărilor bogate nu ar crește. Totul ar fi mult mai scump și noi am ajunge mult mai rar să putem cumpăra cana aceea de mocacino. Și poate va trebui să lucrăm și noi 58 de ore medie aceea nouă durate săptămânii de lucru. Unii dintre noi ar fi gata la aceasta de dragul echității, alții nu ar fi gata. Majoritatea covârșitoare preferăm să nu ne gândim la aceasta deloc. Prieteni, dacă voi așteptați vreo concluzie moralizatoare la tot asta, ea nu va fi. Nu știu care ar fi soluția. Cu timpul, presiunea pe țările și industriile care folosesc munca forțată crește și condițiile acolo se îmbunătățesc puțin câte puțin. Prea lent, dar aceasta este tendința. Care ar fi o soluție finală? Cred că avansarea tehnologiilor și robotizarea la tot mai multe domenii de producție va elimina până la urmă însăși posibilitatea exploatării muncii unui om de către un alt om. Și atunci noi toți, fericiți și fără remușcări de conștiință, vom putea exploata roboții și să trăim toți ca în cele mai de vârf momente a civilizației umane, când oamenii nu trebuiau să facă nimic și puteau toată ziua să gândească la filozofie și să facă sculpturi minunate. Deși mă tem nu va fi chiar așa, și nu doar fiindcă asta va amplifica în noi nu doar ce e bun, dar și ce e rău, dar și fiindcă am bănuială rezonabilă că supercalculatoarele care ne vor conduce atunci vor calcula destul de repede că pentru unele munci fundamentale în condițiile penuriei de resurse în care noi am adus planeta, oricum e mai ieftin și fezabil de folosit oameni decât roboți. În fine, această introducere era despre altceva. Cea mai mare parte a istoriei, sclavia a fost o componentă importantă a societății umane. Și nu doar în antichitate, nu doar în perioada sclavagistă, cum numeau istoricii marxiști. Ea a persistat de-a lungul istoriei și rămâne ascunsă în diverse forme și până și azi. Așa că, când vă gândiți la contextul unor evenimente istorice, țineți minte și despre sclavie. Raidurile tătarilor în Moldova erau despre sclavi, nu doar vite și roadă. Declarația de independență a Statelor Unite spunea că toți oamenii au dreptul la viață, libertate și obținerea fericirii. Dar Constituția SUA, deși evita stăruitor cuvântul sclav, stabilea că la numărarea votanților din diferite state pentru stabilirea prezenței în Congres se vor lua în calcul și 3/5 din numărul altor persoane decât acele libere. Și să țineți minte că atunci când în 1850 prima oară în scena teatrului din Iași a fost pus spectacolul Chirița în Iași, la noi în Moldova încă existau robi. Țineți tot aceasta minte pentru context. Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați revenit la podcastul Istoria Moldovei. Eu mă numesc Nathan Garcia și vă prezint episodul 49, Tetrarhia. Dar, înainte de a avansa cu episodul nostru, mai am câteva anunțuri și rugăminți.
Dacă tot v-am vorbit atât despre munca neremunerată adecvat, vă amintesc că podcastul Istoria Moldovei poate fi susținut financiar pe pagina sa de Patreon. Dacă considerați că podcastul trebuie susținut și că lucrul depus la crearea lui merită remunerare, știți ce aveți de făcut. patreon.com/Istoria Moldovei sau căutați pe Patreon Istoria Moldovei sau de pe site-ul podcastului istoriamoldovei.media. Găsiți punctul în meniu Susține podcastul și ajungeți de acolo pe pagina de pe Patreon. Vă voi fi recunoscător. Dar este ok și dacă nu veți face aceasta. Unii dintre voi nu au posibilitatea să mă susțineți, unii nu aveți card, unii considerați că podcastul va merge înainte bine mersi și așa, fără suportul vostru. Și prietenii sunt ok cu aceasta. Dar oricum vă rog să mă ajutați. Distribuiți acest podcast, povestiți pe rețele și prin baruri despre el. Ajutați-mă să ajung la cât mai mulți ascultători. Și dacă tot vorbim despre ascultători, nu credeam că voi avea vreodată ocazia să folosesc cuvântul 1.000.000 în contextul podcastului, dar poftim. Acum câteva săptămâni, podcastul Istoria Moldovei a ajuns la 250.000 de descărcări. Ceea ce fiți de acord este impresionant și vă sunt recunoscător pentru fiecare din descărcările cele. Și acum că am terminat preambulul, putem trece la ambul. Am încheiat episodul precedent la jumătate de cuvânt, refuzând să mai povestesc ce au făcut acolo romanii după ce au abandonat provincia Dacia. Apropo, îmi cer scuze de la ascultătorii care s-au îngrijorat că au pierdut vreo parte valoroasă a episodului și au mai încercat să-l descarce repetat sau să asculte pe alte platforme. Când făceam episodul, îmi păruse inspirat să-l închei așa în contextul istoriei noastre și îmi părea că ideea va fi clară la majoritatea ascultătorilor. În fine, cred că nu a fost o problemă critică și unicul regret real la majoritatea ține doar de aceea că nu ați avut ocazia să mai ascultați o dată melodia durabilă de la sfârșitul episoadelor. Dar oricum, în pofida demersului meu din episodul precedent, noi încă nu ne-am rupt de tot de istoria Romei. În câteva episoade va fi fondat Constantinopol și voi muta tot mai mult atenția în partea estică a Imperiului. Și deja în 100 de ani, partea vestică va cădea și va deveni și mai puțin relevantă pentru noi. Însă, oricum, a ceea ce putem intui despre istoria noastră o putem face doar prin prisma istoriei Imperiului Roman, așa că vom continua să urmărim fie și cu mai puține detalii. În anul 275, Aurelian a fost asasinat, prostește și fără sens, în plin avânt al carierei sale militare și de imperator, în marș spre est, unde urma să lupte cu persanii. De obicei, când un imperator era asasinat, ucigașii imediat numeau pe cineva dintre ei imperator, uneori chiar pretendentul și era organizatorul asasinării. Însă, în cazul lui Aurelian, imaginea sa în rândul cetățenilor Imperiului și a legiunilor era atât de bună și pozitivă, iar asasinarea era făcută din motive atât de prostești, încât ofițerii de vârf care au ajuns să participe la asasinare erau prea stânjeniți și rușinați ca să încerce să pretindă la funcția vacantă. Dar și speriați, oricare ar fi încercat să ia locul, ar fi fost imediat executat de legionari furioși. Așa că, peste câteva săptămâni după moartea imperatorului, o delegație din partea armatei a sosit în Roma și a anunțat senatul că pune în mâinile lui alegerea unui succesor al lui Aurelian. Senatul a refuzat această onoare, fiindcă ultimul timp aleși senatului erau de regulă uciși de armată în scurt timp. Delegația a revenit la legiuni cu mesajul de la senat să aleagă singur imperatorul. Ofițerii iar au refuzat și au trimis delegația înapoi în Roma. Și așa de mai multe ori. Sursele ne spun diferite durate acestei perioade de indecizie. Istoria Augustă ne vorbește chiar de 6 luni în care nimeni așa și nu se decidea să numească un nou imperator. În această perioadă de gestiunea problemelor curente a Imperiului se ocupa senatul și văduva imperatorului. Și până la urmă senatul nu a rezistat presiunii și l-a numit imperator pe Marcus Claudius Tacitus.
El, în pofida numelui, se pare că nu era rudă cu Tacit istoricul. Avea peste 70 de ani și a avut de-a lungul vieții mai multe funcții imperiale, fiind inclusiv de 2 ori consul. După ascensiunea sa, el s-a alăturat armatelor din Tracia, unde a ordonat executarea tuturor ofițerilor implicați în asasinarea lui Aurelian. Campania în Persia a fost amânată, în schimb Tacitus s-a ocupat de triburile germane care iar au început să traverseze Dunărea, la auzul veștilor despre moartea lui Aurelian. Apropo, una din schimbările majore lăsate de Aurelian succesorilor săi era armata adusă iar în stare bună. Disciplina impusă de Aurelian se pare că a reușit să scoată legiunile din starea ceea când ele se gândeau doar la cum să mai numească un nou imperator și să primească paralel o creștere în salarii. Anume, această renaștere a moralei și disciplinei în armată a fost suportul pe care s-a bazat renașterea Imperiului pe timpul lui Dioclețian și pe care s-a ridicat Constantin. În vara lui 276, el a mers cu legiunile în Cilicia să calmeze acolo niște dezordini și acolo el s-a omorât de la vreo boală, a ceea ce nu ar fi ieșit din comun, ținând cont de vârsta sa, sau a fost asasinat după ce și-a numit o rudă într-o funcție importantă în Siria. Sursele diferă aici. Iar după el, imperatorul a devenit Probus. Inițial și fratele lui Tacitus și-a asumat funcția de imperator, dar armatele sale nu doreau să lupte contra lui Probus, așa că fratele a fost sau asasinat sau sinucis și Probus a devenit imperatorul indisputabil. El, la fel, făcea parte din pleiada de imperatori din Iliria, fiind din generația următoare după Claudius Goticul și Aurelian. Și a început serviciul militar pe timpul lui Valerian și când conducătorii militari de pe Dunăre au preluat controlul armatei, el a fost propulsat rapid în funcțiile de comandă. A fost unul dintre principalii ofițeri ai lui Aurelian, se zice că anume el a fost trimis cu flota să preia controlul asupra Alexandriei, care fusese cucerită de palmirieni. După reunificarea Imperiului, Aurelian l-a lăsat responsabil pentru estul acestuia, să asigure integrarea părții lui care fusese sub controlul Palmiriei și să apere frontiera cu Persia. El era bine cunoscut oștilor, respectat de ele, era un general talentat și un imperator bun, se pare, din puținele informații pe care le avem despre el. După preluarea conducerii Imperiului, Probus a avut de luptat cu coalițiile germane, francii și alemanii. După criza secolului III și separarea Imperiului Galic, frontierele de aici nu erau atât de bine fortificate, săpătorile arheologice arătându-ne că multe din fortificațiile din Limes Germanicus au fost abandonate în această perioadă. Invadatorii erau prea mulți și prea bine coordonați ca Imperiul să se poată apăra cu tacticile sale vechi. Apărarea acum se baza mai mult pe orașele fortificate și pe noua mobilitate a armatei romane, pe cavaleria sa. Și Probus continua și politica lui Aurelian de relocare a triburilor învinse pe teritoriul Imperiului. Aceasta permitea să repopuleze pământurile abandonate din Galia, locuitorii cărora au fugit în orașe de teama incursiunilor barbarilor. Apropo, uneori chiar și triburile neînvinse cereau permisiunea să migreze pe teritoriul Imperiului. Această permisiune le era acordată cu condiția că ei se dezarmau, erau despărțiți în grupuri mai mici și acceptau autoritatea oficialilor romani peste structurile lor ierarhice din triburi. Pentru următorii 100 de ani, această politică de acceptare a integrării triburilor barbare a lucrat perfect, asigurând un aflux de sânge nou în venele Imperiului. Se restabilea echilibrul demografic, Imperiul primea noi brațe de muncă și noi recruți pentru legiuni. Pământurile abandonate erau din nou lucrate, iar la frontiera periculoasă de Perin era creată o fâșie tampon între barbari, războinici și interiorul pașnic al Imperiului. Doar odată cu venirea hunilor, când amplitudinea migrării va crește de la 10.000 de persoane la 100.000, acest mecanism de asimilare a nou veniților nu va mai face față. Imigrarea
trebuie să fie ținută în limitele capacității de asimilare a statului recipient. Probus a mai avut de luptat cu vandalii pe Dunăre, însă în această perioadă legionarii iar încep să fie implicați în lucrări publice. Canale de irigare, plantatul viței de vie, reconstruirea fortificațiilor, de care de mult nimeni nu a mai avut grijă. În sfârșit, intensitatea atacurilor asupra frontierelor Imperiului a început să scadă sub capacitatea sa de apărare și legionarii nu mai trebuia să fie mutați de colo-colo pentru a apăra un nou fragment al frontierei și a alunga un nou raid de invadatori. Dar se pare că acest lucru, săpatul canalelor și reparatul zidurilor, nu era chiar pe placul legionarilor. În orașul său natal, în Sirmium, capitala provinciei Panoniei de Jos, în actuala Serbie, legionarii au ridicat o răscoală. Diferite surse ne spun chestii diferite. Se pare că în 282 Probus era în drum spre est să facă în sfârșit campania aceea contra Persiei, planificată încă de Aurelian. Pe drum a trecut prin orașul său, care era în răscoală, legiunile sale au trecut de partea rebelilor și el a fost asasinat. Legionarii l-au elevat la tron pe Carus, prefect pretorian, se pare fără voia acestuia. Unele surse spun că mai întâi a avut loc elevarea acestuia și apoi asasinarea lui Probus. Altele spun că ustașii l-au asasinat pe imperator și apoi au căutat pe cine să pună în locul lui. De altfel, Probus fusese un imperator bun, din câte ne permit să înțelegem sursele puține și contradictorii, și asasinarea sa fusese o chestie de moment pe care legionarii au regretat-o apoi. Mai ales că noul imperator Carus a executat pe liderii asasinilor și pe acei implicați în asasinare. Carus și-a elevat imediat fiii, Carinus și Numerian, la titlul de cezari. Îl lăsă pe Carinus să aibă grijă de partea vestică a Imperiului și a pornit cu Numerian spre est. Pe drum a mai luptat cu Coazii și Sarmații, atribuindu-și titlul de Germanicus Maximus. În 283 au inițiat în sfârșit campania contra persanilor, pe care deja câțiva imperatori la rând tot o pregăteau, dar nu ajungeau să o realizeze. Campanie care era așteptată încă de când imperatorul roman Valerian a fost capturat și luat prizonier de către Shapur. Apropo, povestisem că după moartea lui Shapur, urmașii săi s-au înglodat în lupte pentru putere. Între timp, acolo deja s-a stabilit un rege, Bahran al II-lea. Însă nobilimea persană nu pierdea nicio ocazie să ridice o răscoală sau să-i saboteze puterea. La momentul venirii romanilor, persanii deciseseră că pentru ei e mai sănătos să se extindă în est, nu în vest. Și Bahran era cu armata sa pe pământurile actuale lui Afganistan. Așa că rezistența întâlnită de romani a fost destul de slabă și neorganizată. Legiunile au recapturat Mesopotamia, au ocupat Seleucia și capitala persanilor, Ctesifonul, și apoi Carus și-a condus legiunile peste Tigru. Datorită acestor victorii, el și-a luat titlul de Persicus Maximus, bine meritat de altfel. Romanii așa și îi ziceau, Persicul nostru maxim. Apropo, lăsând gluma la o parte, cred că din denumirea fructului persic este evident de unde anume el a ajuns la romani. Deși persanii la rândul lor au dus aceste fructe și pomi din China, în Imperiu ele erau asociate cu Persia. În latină, pentru persan și persic era folosit același cuvânt, persicus. În august 283, în plin avânt al campaniei sale, Carus a murit. Sursele ne spun că fie din cauze naturale, fie cel mai spectaculos, ucis de un fulger. Spectaculos, dar dubios, mai ales în cont de evenimentele ulterioare. Domnia sa a durat mai puțin de un an, conducerea Imperiului trecând la cei doi fii ai săi, dintre care unul era cu armata și altul în Galia. Numerian, fiul care era cu el, a decis să retragă de peste Tigru, deși persanii așa și n-au început să opună vreo rezistență. Explicația oficială era că fulgerul a fost un semn clar de la zei că romanii au mers prea departe în est.
deși în realitate probabil efortul de a controla și menține niște pământuri atât de îndepărtate era prea mare pentru imperiu. Și nu se știa cum va merge războiul acela când în sfârșit armata persană, deranjată de avansarea romanilor, va coborî din munți. Când armatele treceau prin Emesa, Numerian era bine și participa activ la condus armata și partea estică a Imperiului. Dar până armata a ajuns în Asia Mică, în noiembrie 284, deja era clar că ceva nu este bine cu el. Se zicea că Numerian a prins de undeva o infecție la ochi și din această cauză nu poate ieși la lumină. El stătea doar în lectica sa imperială și transmitea ordinele și indicațiile prin prefectul pretorian și socrul său, un oarecare Aper. Când armata a ajuns în Bitinia, ofițerii de vârf au început să devină suspicioși. În curând bănuielile lor au fost confirmate de mirosul greu care a început să se răspândească de la lectică. Legionarii au deschis draperiile ce o acopereau și au descoperit acolo cadavrul în descompunere a imperatorului. Aper emitea ordinele din numele unui decedat. Sursele ne spun că cadavrul său purta urmele unei asasinări. Conducerea armatei a organizat lângă Nicomedie un consiliu privind succesiunea. Aper încerca să obțină suportul ofițerilor, dar la 20 noiembrie 284, ei l-au ales succesor al lui Numerian pe Diocles, militar de carieră și conducător al unui detașament cavaleresc. Armata l-a salutat drept nou imperator, el a acceptat titlul, a ridicat spada sa în lumina soarelui și a jurat să-i pedepsească pe asasinii lui Numerian. Și apoi, în baza presupunerii generale că Aper l-a ucis pe fostul imperator și a ascuns apoi moartea acestuia, el pe loc l-a ucis pe prefect. Așa, imperator al Romei a devenit Diocle, care și-a schimbat în curând numele în Gaius Valerius Diocletianus, pe care eu îl voi numi Diocletian. Apropo, la cât de tulburătoare nu ar fi această istorie cu moartea lui Numerian, nu trebuie să uităm că noi o cunoaștem prin prisma propagandei ulterioare a lui Diocletian. Nu știm dacă este sau nu este adevărată, dar să ținem minte că această istorie favorabilă despre Diocletian a fost promovată de Diocletian. Noi știm extrem de puțin despre viața lui Diocle până el să devină imperator. El s-a născut probabil în 244 în Dalmația, a ceea ce îl atribuie și pe el la pleiada de generali imperatori ilirici. Familia sa era de origine joasă, mă refer la stratificarea socială. Tatăl său era, conform unor surse, scrib, conform altora, era un liber, sclav eliberat al unui senator. Diocle a intrat în armată și se zice că a fost elevat și promovat de către Aurelian, acesta văzându-i potențialul. Și, apropo, el nu era un comandant din acei cu talent tactic orbitor care ar face minuni pe câmpul de luptă. El era un general bun, deși nu strălucit, dar talentul său ținea de oameni. Pe parcursul carierei sale de 20 de ani, el a cultivat cu grijă relațiile cu fiecare ofițer și ostaș întâlnit în calea sa. Și această rețea de prieteni și aliați doar aștepta momentul potrivit ca să fie utilizată. Și tot succesul său ulterior și reformele majore pe care le-a promovat și pașii curajos pe care i-a făcut, toate solicitau un suport și o încredere enormă și de neclintit din partea colegilor, subordonaților și a legiunilor, pe care Diocletian le-a avut permanent. Se pare că el a condus legiuni în Moesia, unele surse, istoria Augustă, susțin că el a servit și în legiunile din Galia, dar majoritatea istoricilor nu susțin această afirmație. Unicul motiv de ce istoria Augusta l-ar plasa în Galia era pentru ca el să intre în contact acolo cu un profet, care o să-i hărăzească că el va obține o mare putere după ce va ucide un mistreț. În fine, el fusese numit de Carus când acela a ajuns la putere comandant al detașamentului Protectoris Domestici, un detașament de elită de cavalerie care răspundea la de securitatea familiei imperiale.
Detașamentul era mic, dar poziția era foarte importantă și l-a adus pe Diocle în cercul intern de apropiați a imperatorului. Și tot în timpul lui Carus, el a devenit consul, ceea ce arăta încredere și suportul pe care el le avea din partea imperatorului. Nu știm rolul său în morțile lui Carus și Numerian. Poate a avut vreun rol, cel mai probabil nu a avut niciunul. Despre Numerian, el prima ce a făcut când a devenit imperator a fost să declare solemn în fața oștilor că nu are nicio treabă cu moartea sa. După cum am mai spus, cu sabia dezgolită ridicată în lumina soarelui. Și după asta l-a executat pe acel pe care toți îl învinuiau de moartea imperatorului, pe Aper, numele căruia în latină însemna mistreț. Cam prea frumoasă coincidența aceasta pe gustul meu. Ți-ți minte, spuneam că istoria lui a ajuns la noi după ce a trecut filtrele propagandei sale oficiale. Propriu-zis decizia de a-l numi pe el imperator era una riscantă și nu chiar legală. Ți-ți minte, Carinus, fratele lui Numerian, era în viață și, mai trist, era moștenitor legal al tronului, fiind elevat în funcție de tatăl său. La moment Dioclețian, care a luat acest nume după elevare, și susținătorii săi erau impostori. Așa că ei au declarat că Carinus este un tiran desfrânat și urât de popor, care își menținea poziția doar prin violență și datorită fricii cetățenilor. Carinus nu era de acord cu această descriere a sa și cu atât mai mult nu era de acord cu Dioclețian atribuindu-și titlul ce aparținea lui. Oștile conduse de ei doi au pornit una spre alta. Pe drum Carinus a calmat o rebeliune în Panonia, iar apoi oștile lor s-au întâlnit în Moesia. Armata lui Carinus era mai mare decât a lui Dioclețian, dar nu degeaba generalul Ilir toată viața își construia relații în armată. Unii dintre ofițerii lui Carinus au trecut de partea lui Dioclețian până la luptă, unii chiar în mersul ei. Tot în timpul luptei a fost ucis de către ofițerii proprii și Carinus, exact în momentul când armata lui Dioclețian era pe cale să fie învinsă. Și aceasta a schimbat, evident, mersul bătăliei. Legiunile lui Carinus au încetat lupta și pe loc l-au recunoscut pe Dioclețian imperator. El a rămas unicul imperator roman, deși Dioclețian intenționa să schimbe aceasta în curând. Și dacă e să vorbim despre importanța unor imperatori, cred că Dioclețian este al doilea cel mai important după Octavian Augustus. În ceea ce ține de reformele structurale, de aceea cum funcționa Imperiul Roman. Octavian a făcut trecerea de la Republică la Imperiu, de la sistemul senatorial la imperator. A încercat să adapteze funcționarea Republicii la noile realități, când ea a ajuns să controleze cea mai mare parte a lumii cunoscute romanilor. Și, de-a lungul ultimelor episoade, tot povesteam cu ce probleme structurale se confrunta Imperiul și cum ele au adus la alunecarea Imperiului în criza secolului III. Și dacă Aurelian a adus o revenire a Imperiului la normalitate prin talentul său militar și disciplina impusă de legiunilor, aceasta nu era o schimbare structurală, o modificare a modului de funcționare a mașinăriei imperiale. Și probabil timpul ar fi erodat destul de repede această revenire, erau suficienți doar 2-3 imperatori nereușiți la rând. Pe când Dioclețian a restructurat aceea cum lucra Imperiul în foarte multe feluri și sensuri și l-a adaptat mult mai bine situației actuale, în sens militar și economic și structural și în multe alte sensuri. Acum și încerc să le iau pe rând. Desigur, cea mai vizibilă și cunoscută schimbare făcută de el a fost crearea tetrarhiei. Imediat după venirea la putere, Dioclețian a anunțat că nu vor fi careva persecutări a susținătorilor lui Carinus. La fel, el după ascensiune nu a avut timp să vină până în Roma. A ajuns în Milan, care era amplasat cu mod pentru coordonat oștile și deplasat în est sau în vest, unde va fi nevoie de el. Dioclețian nu mai avea nevoie de aprobarea senatului și nici măcar să-și afirme cumva puterea în fața lor. Armata era a lui, respectiv și puterea era a lui.
Și Diocletian înțelegea foarte bine capcana în care se aflau imperatorii. Ei totdeauna țineau în jurul lor, purtau după ei în campanii cea mai mare parte a armatei, fiindcă dacă vreun guvernator ar fi avut prea multe forțe la dispoziția sa, lui sau forțelor respective ar fi început să-i vină diverse idei. Dar dacă cea mai puternică parte a armatei era cu imperatorul, aceasta însemna că imperiul este slăbit acolo unde în momentul acela nu era prezent imperatorul. Diocletian înțelegea că imperiul devenise prea mare pentru a fi condus de un singur om. Puterea imperială urma să fie împărțită. Și, apropo, aceasta se mai făcuse și anterior, dar de obicei aceasta era în scopuri dinastice. Diocletian dorea să facă împărțirea imperiului nu o chestie de necesitate pentru a-și împăca copiii, dar o decizie chibzuită și cu candidați bine aleși. Și apropo despre considerentele dinastice, Diocletian avea doar o fiică, nu avea urmași bărbați. Poate, dacă ar fi avut, ar fi gândit altfel, dar lipsa unui moștenitor pentru tron l-a încurajat, probabil, să gândească la soluții bazate pe aristocrație și nu pe considerente dinastice. Problema era pe cine anume să aleagă pentru această funcție de coimperator. Diocletian l-a ales pe Maximian, Marcus Aurelius Valerius Maximianus, care era și el din pleiada de ofițeri din Balcani, cu vreo 5 ani mai tânăr decât Diocletian. Ca și despre majoritatea generalilor ilirici din perioada aceea, nu prea știm nimic despre viața și cariera sa de până la ascensiune. Cel mai probabil au trecut prin armată împreună, diferența de vârstă fiind potrivită ca să-i țină apropiați, dar în același timp să păstreze senioratul lui Diocletian în prietenia lor. Plus, Maximian era un militar până în măduva oaselor, nu era un politician care ar face scheme și intrigi. Elevarea lui Maximian a fost rapidă. La 25 iulie 285 în Milan, el a fost elevat la titlul de Cezar, conducător junior al Imperiului. Diocletian a revenit în Balcani. Pe 2 noiembrie deja era în toiul unei campanii contra sarmaților. Și e posibil că în perioada aceea Maximian era deja în Galia, luptând cu barbarii ce invadau Imperiul și cu uzurpatorii locali. Fără mari fanfare și anunțuri, Roma a încetat, ce obțin pentru o perioadă, să mai fie reședința imperatorului. Diocletian și Maximian au împărțit regiunile de care răspundeau în imperiu. Maximian se ocupa de vest, iar Diocletian a mers în est. Pe drum s-a luptat cu niște sarmați nenominalizați, poate cu ezigii, și după o victorie minoră a mers mai departe. Diocletian și-a stabilit capitala la Nicomedia, care se află în partea asiatică a Mării Marmare, dar nu tare departe de Bosfor, aproape de locul care va fi ales în curând de Constantin pentru capitala sa. A avut un scurt război cu persanii, a făcut un tur al provinciilor estice, care nu așa de demult mai nu deveniseră stat separat. A revenit în 287 în Nicomedia, unde au venit solii regelui persanilor să ceară pace. Bahram al II-lea, regele de atunci, a trimis solii cu cadouri și propunere să stabilească frontiera între cele două mari imperii, odată și pentru totdeauna. Au decis schimbarea unor teritorii pentru a optimiza frontiera. Persia a abandonat pretențiile asupra Armeniei, teritoriile la vest și sud de Tigru au fost recunoscute drept aparținând romanilor. Un rege clientelar al romanilor a fost instaurat în Armenia. Diocletian și Bahram al II-lea au declarat pacea eternă între Roma și Persia. La Maximian însă lucrurile nu mergeau chiar așa de bine ca la el. Generalul trimis de el să lupte cu niște pirați s-a descurcat bine, dar apoi a decis să păstreze toată prada capturată de la aceștia doar pentru sine și trupele sale. A fost declarat pentru aceasta imperator de trupele sale și a fugit de pe continent în Britania, începând acolo o revoltă care apoi a trecut și în nordul Galiei. Francii s-au aliat repejor cu el și au preluat controlul asupra celei mai mari părți a litoralului galic din nord.
Maximian elibera treptat porturile de pe litoral de prezența francilor, dar oricum, pentru a-l învinge pe impostorul din Britania, avea nevoie să construiască o flotă impunătoare. Toate acestea durau. Plus, aceea că insurgentul se proclamă imperator complica situația. Maximian avea doar titlul de Cezar, se primea că lupta contra cuiva cu titlul superior lui, aceea ce ar fi putut fi folosit abil de insurgent. Așa că în aprilie 286 Diocletian a anunțat elevarea lui Maximian la titlul de August. Acum, imperatorul era condus de 2 augusti egali în drepturi și atribuții. Maximian a continuat campaniile sale în sudul și centrul Galiei, pacificându-le complet, înainte de a se avânta mai departe spre nord. Deși paralel se construia o flotă pentru invazia Britaniei. În 288, după ce a reușit să stabilească pacea în est, îi se alătura și Diocletian. Tot acest timp, Diocletian continua să caute soluții pentru a asigura stabilitatea conducerii și a aduce liniștea în imperiu. Una dintre ele era să eleveze și mai mult titlul și funcția de imperator. Cândva Augustus era doar princeps, primul dintre primii, și în tradiția stabilită de el, legalitatea unui imperator, dreptul lui de a fi imperator, era consfințită de confirmarea lui de către senat. Dar puterea și relevanța senatului s-au uzat de-a lungul secolelor, cu fiecare imperator puternic și autarhic. Și în prezent deja nu mai avea mare valoare. Acum deja legitimitatea imperatorului era dată de armată și Diocletian știa foarte bine cât de schimbătoare, imprevizibilă și oportunistă putea fi favoarea armatei. El avea nevoie de un fundament mai stabil pentru puterea sa și a imperatorilor viitori. Diocletian a decis să-și tragă legalitatea puterii sale direct de la zei și a început să numească Iovius, Jupiter, iar Maximian a început să fie numit Herculius, Hercule. Zeitățile la care se făcea referință au fost alese diligent pentru a reda mai bine și natura relației imperatorilor. Jupiter, patronul lui Diocletian, era zeul suprem în panteonul sintetic greco-roman, iar Hercule era un semizeu, fiul lui Jupiter, un mare erou și apărător al oamenilor. Și această găselniță a lui Diocletian, confirmarea legalității puterii a domniei sale cu referire la zei sau la Dumnezeu, va fi una din moștenirile pe care el le va lăsa evului mediu. Mai multe din reformele și schimbările făcute de el vor fi persistente și vor dănui multe secole până la sfârșitul evului mediu. Ei, iată, aceasta va fi una din cele mai importante, persistente și influente schimbări aduse de el. Diocletian a început să menționeze autoritatea sa divină prin 287, când finaliza negocierile sale cu persanii. Apoi a început să folosească pentru sine și pentru Maximian titlurile care făceau referință la patronilor cerești. Un timp, coimperatorii divini au dus o campanie comună contra alemanilor. Diocletian a invadat Germania prin Raeția, care se află la intersecția Elveției, Germaniei, Italiei și Austriei de azi. Maximian a avansat din Mainz, care era capitala sa. Ambii au dus o tactică de pământ pârjolit, știind bine că treburile germane vor evita o confruntare directă cu legiunile romane, dar distrugerea localităților și semănăturilor îi va afecta semnificativ. Imperatorii chiar au reocupat linia de Limes din Germania, abandonată acum 2 decenii, și mai multor triburi de frizi, franci, fransalici și altora li s-a permis să se stabilească în interiorul Imperiului, de-a lungul frontierei, cu condiția că ele acceptă conducerea romană. Aceasta a asigurat o mare sursă de recruți pentru legiunile romane și triburile singure se ocupau de apărarea teritoriului lor de incursiunile acelor pe care ele deja îi numeau barbari. După această campanie punitivă, Maximian a revenit la pregătire pentru invazia în Britania contra uzurpatorului. Apropo, pe acela îl chema Corotius, dar fiind o figură temporară și trecătoare, cred că nu e cazul să vă încărcați memoria cu acest nume.
El tot se pregătea pentru viitoare invazie de pe continent, își creștea flota și întărea fortificațiile de pe litoral. În 289, Maximian a încercat o invazie a Britaniei și a fost un eșec. Propaganda imperială a dat vina pe condițiile meteo, fără multe detalii. Oricum, înfrângerea aceea l-a îngrijorat pe Dioclețian, care iarăși era în est, negociind linia frontierei cu persanii, și el a pornit iar spre Europa. Împărțirea puterii se dovedea a fi foarte eficientă și productivă și Dioclețian a decis să extindă și mai mult acest mecanism, să asigure o și mai bună acoperire geografică a urgențelor și necesităților Imperiului. A decis să mai adauge încă 2 parteneri la condusul Imperiului. Probabil primele discuții la această temă au avut loc în anii 290-291, când Dioclețian a venit în Milan, unde s-a întâlnit cu Maximian, și împreună au condus ceremonii solemne și au inaugurat jocuri care urmau să celebreze conducerea lor, pacea și stabilitatea din Imperiu, și suportul lor mutual unul pentru altul. Și probabil era un semn că, în pofida nereușitilor lui Maximian din Nord, Dioclețian continuă să-l susțină și acela are încrederea lui deplină. Și iarna și anul următor, imperatorii le-au petrecut făcând planuri și discutând idei. Bine, presupun Dioclețian era cu planurile și ideile, iar Maximian dădea din cap. Cel mai probabil anume atunci s-a cristalizat concepția tetrarhiei, conducerea celor 4, sistemul cu 4 conducători. Și au fost aleși și candidați pentru celelalte 2 locuri din acest sistem. Primul dintre ei era Flavius Valerius Constantius, numit de istoricii mai târzii Constantius Chlorus, Constantius cel Palid. El s-a născut în jurul anului 250 în Iliria, desigur, și era cam de aceeași vârstă cu persoana care urma apoi să-l înfieze, cu Maximian. Există o tradiție întreagă în surse care susținea că el se trăgea dintr-o familie de nobili și îl lega prin mama sa cu imperatorul Claudius Gothicus. Însă există șanse foarte mari că această istorie a fost fabricată ulterior de propaganda fiului său, Constantin. Da, Constantin cel Mare va fi fiul lui Constantius Chlorus. Ce putem spune cu certitudine despre originea sa este că nu putem fi siguri de nimic. El a avut o carieră militară rapidă și când avea 20 ceva ani, deja a ajuns în detașamentul de elită a pazii de corp al lui Aurelian. În această perioadă, undeva în Asia Mică, în timpul campaniei contra lui Zenobia, el l-a cunoscut pe Elena, anume acea Elena care Constantin și Elena. Ei s-au căsătorit și au avut un fiu, pe Constantin, viitorul Constantin cel Mare. Constantius și-a continuat ascensiunea pe scara ierarhiilor militare în timpul războaielor palmiriene, pe timpul lui Probus și Carus, până a fost numit guvernator al Dalmației. Când Dioclețian a fost proclamat de armate imperator, în Roma se declara imperator Clarenus, fratele lui Numerian, și provincia lui Constantius era exact între acești 2 pretendenți la tron. Și el, când încă nu era clar cu ce se va termina tot asta și cine va câștiga, și-a declarat suportul pentru Dioclețian. Evident, după aceasta l-a intrat în cercul apropiaților noilor coimperatori, a devenit prefect al prietorilor în vest și s-a distins în campaniile de perint și în pregătirile pentru invazia Britaniei. Noi nu știm care a fost ordinea evenimentelor. Planul de creare a tetrarhiei deja exista și de aceea el s-a căsătorit cu fiica lui Maximian, Teodora, sau invers, el mai întâi s-a căsătorit cu ea și apoi deja a fost ales, datorită la aceasta, drept membru al viitoarei tetrarhii. Oricum, cred că ați înțeles, în această perioadă, în jurul anului 289, el a divorțat de Elena și s-a căsătorit cu Teodora. Și încă un membru al tetrarhiei urma să devină Galerius. Despre viața căreia până la acest moment noi știm foarte puține, dar ce știm ne place. Galerius a născut probabil în anii 250-260, fiind puțin mai tânăr ca Constantius. Locul nașterii sale era undeva în apropiere la Sedrica, actuala Sofia, în provincia Dacia Repensis.
Țin-ți minte una din provinciile create de Aurelian după retragerea din Dacia de la nord de Dunăre. Tatăl său era Trac, dar mama sa era Dacă și se numea Romula. Ea a părăsit anterior Dacia din cauza atacurilor carpelor, încă până la retragerea aureliană. Apropo, ulterior Galerius va numi locul unde își va amplasa palatul Felix Romuliana, în cinstea mamei sale, și azi acest loc din Serbia este o locație protejată de UNESCO. Inițial, Galerius a urmat cariera tatălui său de păstor și încă mult timp porecla sa a fost Armentarius, ciobană latină. Dar ulterior el s-a angajat în legiuni și a fost probabil excepțional acolo, fiindcă foarte repede a ajuns în posturi de conducere. E posibil ca la sfârșitul anilor 280 să fi fost și el prefect pretorian, ca și Constantius, doar că în est, sub conducerea lui Diocletian. Și în scurt timp el va divorța de soția sa și va deveni ginerele lui Diocletian, căsătorindu-se cu fiica acestuia, Valeria. Pe 1 martie 293, în Sirmium și în Milan au avut loc două ceremonii concomitente, în care fiecare dintre auguști a elevat câte un coleg să servească alături de ei, în funcție de Cezar. Diocletian pe Galerius, iar Maximian pe Constantius. Am spus, Constantius deja era căsătorit cu fiica lui Maximian. Galerius la fel s-a căsătorit cu fiica lui Domitian, dar nu știm exact dacă el era căsătorit cu ea anterior sau a făcut-o în legătură cu numirea sa Cezar. Fiecare dintre Cezar a primit niște teritorii în administrare în care aveau autonomie aproape completă, dar desigur ei erau prezentați drept colegi juniori ai auguștilor, fiecare la al său. Auguștii erau superiorii lor ca poziție, iar între August Diocletian era șeful. Imperiul a fost împărțit aproximativ în patru. Constantius răspundea de Galia și Britania, Maximian a luat Spania, Africa și Italia. Galerius era șef pe provinciile dunărene, iar Diocletian pe partea orientală a Imperiului. Juniorilor le-au revenit provinciile mai dure, să spun, de-a lungul Rinului și Dunării, unde erau mai mult de lucru, iar seniorii și-au luat provinciile mai pașnice și mai bogate. Dar această împărțire teritorială nu era una publică sau oficială, evident. Invers, toți patru accentuau, cu orice ocazie, unitatea Imperiului și coeziunea lor a conducătorilor. Și, desigur, cezarii se implicau și în alte regiuni unde era nevoie. Galerius la bun început a fost nevoit să grăbească în Egipt, unde localnicii ridicaseră o răscoală pe cursul superior al Nilului. Constantius s-a îndreptat spre nord, în Trier, de unde urma să pregătească invazia în Britania. Între timp, în Persia se petreceau evenimente dramatice. Bahram al doilea, fiul lui Shapur, a murit și pe tron a venit fiul său, Bahram, respectiv al treilea. Însă doar în câteva luni el a fost detronat de unchiul său, alt fiu al lui Shapur, Narseh, care nu era mulțumit de politica pacificatoare și slabă promovată de fratele și nepotul său și care vrea să reînvie spiritul războinic din timpurile lui Ardashir și Shapur. În anul 295, el a încălcat pacea eternă stabilită între fratele său și Diocletian și a invadat Armenia pentru a lua teritoriile cedate de Bahram. Așa că Diocletian l-a trimis pe Galerius să pregătească războiul cu persanii. Dar să vedem mai întâi cum s-a descurcat Constantius. Uzurpatorul Corotius, care ocupase Britania, se baza în mare parte pe suportul francilor de pe litoralul continental. Britania dezvoltase un comerț intens cu ei și ei asigurau și suport militar. Așa că, în primul rând, în anul 293, Constantius a întreprins o campanie pe continent contra francilor și a asediat portul lor principal. Apropo, până la invazia francilor, acesta era portul principal al romanilor, prin care ei mențineau legătură cu Britania, actualul Boulogne-sur-Mer. Francii erau destul de liniștiți, dinspre uscat orașul era bine fortificat și foarte greu de cucerit,
Iar atâta timp cât navele puteau intra și ieși fără probleme din port, ei puteau primi merinde și întăriri cât timp era nevoie. Și flota lor era superioară cele care au mai rămas romani pe litoralul nordic. Constantius însă era pornit să termine acest război pe bune. Inginerii săi au început să construiască un dig care pur și simplu să închidă portul și să taie această legătură a orașului cu lumea exterioară. După finalizarea digului, nu a durat mult până orașul a capitulat. Întreruperea comerțului cu continentul și pierderea sportului de la aliații franci au tulburat apele în Britania și mai mulți ofițeri al lui Corotius au decis că e timpul să-l ucidă, ce au și făcut. E drept, aceasta nu le-a îmbunătățit situația. După precedenta încercare a lui Maximian de a invada Britania, romanii au rămas fără flotă în nord, așa că următorii 2 ani Constantius a construit o nouă flotă și în 295 a fost gata, în sfârșit, pentru un atac asupra Britaniei. Flota a fost împărțită în 2 și au fost alese 2 locuri pentru debarcarea oștilor continentale. Una dintre armate a reușit să debarce din prima și din mers a învins și legionarii rebeli în frunte cu noul lor conducător. Între timp a sosit și a doua armată, care inițial fusese întoarsă din drum de o furtună. Dar, pe lângă legionarii romani, în armata rebelă erau și unități de ale francilor, care nu au participat la prima bătălie și care au luat moartea uzurpatorului drept o anulare a disciplinei militare și în special a solicitării iritante de a nu prăda populația locală. Francii au pornit spre Londra, prădând tot în calea lor. Localnicii au început să încuie casele și să ascundă prin beciuri. Constantius cu legiunile sale i-au ajuns pe franci și i-a anihilat într-o bătălie rapidă. Și brusc s-a dovedit că populația Britaniei îl întâlnește nu cu ostilitate ca pe un invadator nedorit, dar îl aclamează frenetic drept salvatorul lor de la barbari. Instantaneu, Britania a redevenit provincia Imperiului. Între timp, în est, Galerius a terminat să pacifice populația Egiptului și a fost chemat în Antioh, unde au avut cu Diocletian ceea ce s-ar numea consultări de coordonare și planificare, pregătind următorul război, cu persanii. În anii 295-296, Narseh a invadat Armenia și l-a detronat pe regele proromani de acolo. Apoi a trecut cu armatele prin Osroiene și s-a postat la frontiera Siriei. Diocletian știa că Narseh se poziționează drept un nou Shapur și era sigur că pasul său următor ar fi invadarea Siriei și predarea Antiohului, cum a făcut-o și predecesorul său. Diocletian nu a așteptat aceasta să se petreacă și l-a trimis pe Galerius în întâmpinarea lui, însoțit de legiuni, evident. Armatele s-au întâlnit la Care, nu departe de locul înfrângerii memorabile a romanilor, cu 3 secole înainte, și romanii iar au fost învinși. Narseh a folosit perfect tandemul de cavalerie grea și detașamente de arcași, copleșindu-i pe romani și cauzându-le pierderi majore. Galerius a reușit să retragă cu rămășițele armate în Antioh. Noi nu cunoaștem care a fost implicarea lui Diocletian în această campanie, dacă el a participat la ea sau nu, dar, indiferent de cum a fost, el imediat s-a distanțat de această istorie și foarte public. A pus toată vina pentru înfrângere pe Galerius. Foarte public. Imperatorul furios și-a pus cezarul îmbrăcat în hainele sale purpurii să meargă pe jos câțiva kilometri în fruntea armatei sale în văzul tuturor. Apropo, istoricii mult discută acest episod. Unii spun că nu era nimic neobișnuit în aceasta, pur și simplu Galerius mergea în fruntea armatei. David Potter susține că prin aceasta Diocletian transmitea mesaj armatelor că el nu consideră ostașii vinovați de înfrângere și ei nu au de ce se simți rușinați, vina ține de conducerea lor. Apropo, deseori lumea întreabă despre sursele pe care le folosesc. Iată, Potter e autorul cărții The Roman Empire at Bay, care este o analiză foarte profundă și multilaterală a declinului Imperiului Roman.
și a fost una din surse de-a lungul ultimilor câteva episoade. Oricum, în pofida discuțiilor între istorici, faza cu marșul lui Galerius în fruntea legiunilor a fost aproape sigur o pedeapsă pentru acesta, aplicată de către tetrarhul senior acelui junior. Între timp, în 297 în Egipt, iar a izbucnit o revoltă. Apropo, aceste revolte erau cauzate de reformele fiscale ale lui Dioclețian, povestesc mai târziu despre ele. Așa cum Galerius era ocupat în Asia, de această revoltă se ocupa chiar Dioclețian. Înăbușirea ei a durat un an, procesul a fost greu și a devenit extrem de sângeros și dur. Se zice că Dioclețian, când în sfârșit a intrat în Alexandria după un asediu de 9 luni, promitea enervat că va ordona să fie uciși locuitorii orașului până sângele pe străzi va ajunge la genunchii calului său. Exact atunci calul său, obosit după o zi de galopat, a decis să se odihnească și s-a lăsat în genunchi. Dioclețian a înțeles semnul și a schimbat intenția și se zice că alexandrienii recunoscători au ridicat o statuie a calului său, mai târziu. Între timp, Galerius a refăcut legiunile sale și era gata pentru a reveni la războiul cu persanii. Narseh, pe care victoriile precedente l-au costat destul de scump, deja nici nu se mai gândea să se aventureze în Siria. Dar, desigur, romanii nu se puteau opri până nu ar fi rămas victorioși. De această dată, Galerius a avansat prin Armenia, prin teritoriile cele muntoase, care anihila avantajul cavaleriei persane. Romanii au câștigat o bătălie, persanii s-au retras, dar romanii i-au urmat și i-au surprins în tabără, practic anihilând armata lui Narseh. Au fost capturate și Visterie, și haremul, și soția lui Narseh, care de altfel a fost tratată exemplar, trăind restul războiului într-un fel de captivitate foarte luxoasă în Antioch. Galerius și-a continuat avansarea în nordul Mesopotamiei, a trecut Nisibisul, a coborât de-a lungul Tigrului și a capturat capitala Ctesifonul. Magdancan glumea că dacă ar fi fost lăsat în voia sa, Galerius probabil s-ar fi oprit cu cuceririle undeva prin India. Însă Dioclețian avea o viziune strategică mai amplă și înțelegea că ei nu trebuie să cucerească și să conducă Persia. Ei doar aveau nevoie de o pace cu sasanizii, cu dinastia ce conducea Persia, în cei mai buni termeni posibili. Și știți, pacea de la Nisibis din 299 chiar a fost extraordinară, pentru romani, evident. Frontiera între imperii a fost stabilită pe Tigru, persanii cedând din teritorii. Armenia, câte oară, a fost restituită sub controlul roman și împăratul ei pro-roman, alungat de persani la începutul războiului, a fost reînscăunat. Unicul oraș prin care era admis comerțul între Roma și Persia era Nisibisul, aceea ce dădea un grad foarte mare de control asupra fluxurilor dintre imperii și creștea încasările din taxe. Această pace și aranjamente vor dura pentru următorii 40 de ani. Și, paralel cu aceste războaie în vest și în est, tetrarhii, în special Dioclețian și Galerius, au avut de dus lupte pe pământurile noastre, cu sarmații și cu carpii. Apropo, informațiile despre aceste campanii sunt puține în surse, poate doar niște panegirici imperatorilor care ne-au supraviețuit, ce au fost citite cu diverse ocazii. Așa că o parte importantă de informație ne vine din săpăturile arheologice și nu râdeți din titlurile imperatorilor. Știți, Germanicus Maximus, Sarmaticus Maximus, Persicus Maximus. Apropo, este o istorie tristă despre Caracalla, fiul lui Severus, acela din episodul 46. El deja avea titlurile de Britannicus Maximus și Germanicus Maximus. Când a ajuns în Dacia, și-a luptat puțin cu dacii liberi din împrejurimile provinciei. Am povestit despre aceasta. Păi iată, unul dintre ofițerii săi i-a sugerat în glumă să-și ia, după această campanie, titlul de Geticus Maximus. Ceea ce pare a fi o confirmare pentru istoricii de azi a faptului că denumirile popoarelor de aici, daci, geți, erau interșanjabile pentru romani.
Dar esența glumii era altă, evident. Țineți minte că Carcala și-a ucis fratele Geta. Păi iată, titlul putea face referință la fel de bine la acest episod, însemnând învingătorul lui Geta. Și dacă mai țineți minte ura irațională și incontrolabilă a lui Carcala pentru fratele său și orice amintire despre acesta, nu vă va mira că ofițerul glumeț a fost executat pe loc. Deși, fiți de acord, gluma era bună. Revenind la timpurile noastre, nu voi intra în detalii la aceea cum erau atribuite și înnoite titlurile romanilor, dar iată cum era scris numele lui Dioclețian în unul dintre edicte. Imperator Cezar Caius Aurelius Valerius Diocletianus, Pius Felix Invictus Augustus Pontifex Maximus Germanicus Maximus 6, Sarmaticus Maximus 4, Persicus Maximus 2, Britannicus Maximus, Carpicus Maximus, Armenicus Maximus, Medicus Maximus, Adiabenicus Maximus, Tribunicea Protestaie 18, Consul 7, Imperator 18, Pater Patriae Proconsul. Respectiv, Pius Felix Invictus Augustus se traduce aproximativ prin Pius fericit neînvins August, venerabil. Pontifex Maximus, titlul de preot suprem în Imperiu și Panteonul Roman. Numărul de după titlul indică aceea de câte ori a fost atribuit titlul acela. Deci a învins germanii de 6 ori, sarmații de 4 ori, persanii de 2, pe britanici, carpi, armeni, mezi și adiabeni câte o dată, ultimii fiind un mic regat în Asia. Puterile tribuniciare primite de 18 ori, a fost consul de 7 ori și aclamat imperator de 18 ori. Desigur, era tatăl patriei și tribun. Apropo, din acest iconostas de titluri, putem stabili destul de exact data când a fost scris edictul respectiv. Dioclețian a devenit imperator a 18 oară pe 20 noiembrie anului 301, iar a 18-a investire cu puteri de tribun expira pe 9 decembrie în același an, deci între aceste două date. În 289, cel mai probabil, a avut loc una din campaniile lui Dioclețian contra sarmaților. Un discurs ulterior sugerează că el a făcut aceasta în apărarea noilor provincii ale Daciei, acele de mai la sud de Dunăre. O altă campanie contra sarmaților, reflectată în titlurile lui Dioclețian, dar despre care nu știm nimic din surse, a avut loc probabil mai devreme, la sfârșitul lui 285. Și tot din cronologia titlurilor reiese o victorie obținută, se pare, sub conducerea lui Dioclețian contra carpilor, despre care Ammianus ne va menționa la cu tot o altă temă, că cineva se tragea din carpii pe care Dioclețian i-a mutat din vechile lor așezări în Panonia. Sau un panegiric din timpul tetrarhiei, care spune despre recentul dezastru suferit de carpi. Și tot Ammianus menționează, la fel cu totul altă ocazie, o așezare a carpilor la sud de Dunăre, ceea ce sugerează că strămutarea lor a fost în mai multe direcții. Toate aceste fiți de acord sunt foarte relevante pentru noi, să ne dăm seama ce se petrecea cu populațiile de pe pământurile noastre, dar este menționat doar întreagă de romani. Această înfrângere a carpilor a avut loc în 296 sau 297. Undeva după anul 301, după pacea cu Persia, Galerius a fost lăsat în deplină conducerea Estului, inclusiv provinciile dunărene. Și ținând cont de aceea că Asia și Africa erau deja pacificate, el a putut să se concentreze anume pe regiunea noastră. Între anii 301 și 305, bine, până pe 7 ianuarie 306, la Galerius s-a mai adăugat un titlu de Sarmaticus Maximus și s-au adăugat 4 titluri de Carpicus Maximus. Nu cunoaștem cât de strict era acordarea de titluri noi. Pe lângă recunoașterea meritelor unui conducător, aceasta mai avea și valoarea propagandistică, de demonstrarea puterii și victoriilor pentru proprii cetățeni.
Dar istoricii consideră că titlul se acorda pentru o victorie demnă de marș triumfal, a ceea ce însemna cel puțin vreo 5.000 de ostași dușmani uciși în bătălie. 4 victorii câte cel puțin 5.000 de carpi căzuți pe câmpul de luptă de fiecare dată, asta după o strămutare masivă a populației carpilor de către Dioclețian, sună destul de intens pentru mine. Până în anul 311, Galerius și-a mai adăugat 2 titluri de Sarmaticus Maximus și încă unul de Carpicus Maximus. Și se pare aceste campanii au eliminat carpii drept o putere militară importantă. La scurt timp după aceasta, Constantin va mai include odată în titlul său mențiune de Carpicus Maximus în 318. Și urmele arheologice a prezenței carpilor ca populație distinctă în Moldova încetează în aceeași perioadă, în jurul anului 318. Aceasta, evident, nu numai decât înseamnă că carpii s-au terminat. Cel mai probabil ei sunt prezenți și în continuare în amalgamul celor de popoare care constituiau a ceea ce noi azi numim cultura Sântană de Mureș-Cernehov, doar că este mai dificil să-i distingem separat de restul. Zosimus mai menționează un război al imperatorului Teodosius în anul 381 contra carpilor, dar este dificil de comentat veridicitatea acestei informații. Poate a fost o obișnuită confuzie a romanilor în privința triburilor considerate de ei barbare și acolo nici nu erau carpi. Poate 70 de ani au trebuit carpilor rămași să crească în număr ca să prezinte iar pericol pentru imperiu. Poate că, după fuga din 376 a goților în imperiu, cauzată de venirea hunilor, carpii au redevenit pe scurt timp o putere regională. Oricum, mențiunea este unică și e ultima. Acesta ar fi sfârșitul carpilor în istorie. Și, înainte de a merge mai departe, cred că trebuie să menționez posibilă legătura numelui, denumirii lor, carpii, cu munții la palele cărora ei locuiau, Carpații. Denumirea Carpaților se pare să trage din limbile vechi de origine proto-indo-europeană. În limba aceea, cher însemna munte, piatră sau ceva abrupt. În albaneză, carpe înseamnă piatră. În română se întâlnește regionalismul scarpă sau șcarpă, care înseamnă suprafață înclinată, șanț prăpastie. Numele carpelor este pus în legătură cu Carpații, cel mai probabil fiind numit după denumirea munților. Și, ca să nu mai revin, ultima dată când un imperator roman a căpătat titlul de Dacicus Maximus a fost în 336, tot în cazul lui Constantin. Să revenim la Dioclețian. El este unul dintre cei mai importanți imperatori romani. Se consideră că el a sfârșit criza secolului III, nu doar datorită tetrarhiei, a ideii că imperiul poate fi condus de mai mulți co-imperatori și cezari. Reformele făcute de el au fost mult mai multe, mai ample și importante. Și una din cele mai importante reforme ale sale ținea de aceea cum imperiul era apărat și de structura sa administrativă și de organizarea legiunilor și de cariera militară. Nu știm exact când, probabil chiar la formarea tetrarhiei a avut loc o reformă teritorială amplă. Numărul provinciilor imperiului a fost practic dublat și aceasta avea, se pare, un scop dublu. Pe de o parte, provinciile mai mici însemnau că nu mai existau guvernatori care să controleze 3-4 legiuni. Ceea ce, după cum ați văzut bine, iar și iar le dădea diverse idei despre ce că 3-4 legiuni bune sunt suficiente să obții puterea în imperiu. Acum deja un guvernator putea avea în cel mai bun caz o singură legiune pe teritoriul său, ceea ce îi punea sub control ambițiile și aspirațiile. Și un al doilea scop al acestei fărâmițări era să separe partea de frontieră a teritoriilor și teritoriile interne. Se creeze un inel de provincii de frontieră, militarizate și bine apărate, și să protejeze cu ele provinciile pașnice interioare.
Primele au devenit un fel de districte militare, acele interioare căutându-și de viața lor pașnică și de activitatea lor economică. Administratorii provinciilor exterioare urmau să se preocupe de război, acei ale provinciilor interioare de economie. Și această separare a provinciilor a condus la pasul următor, și anume separarea finală a carierei militare de acea civilă. Încă Gallienus interzise senatorilor să mai ocupe funcții militare. Diocletian a dus aceasta la finalul logic. Nu era bine ca un soldat de carieră să se ocupe de chestii administrative. Și la fel, nu era bine să dai unui senator neexperimentat să conducă oști. El a creat funcția de conducător militar al unităților militare mai mari, dux, care era diferită deja de aceea de guvernatori. Duxul nu mai trebuia să strângă impozite, iar guvernatorul nu mai trebuia să conducă trupe. Apropo, din duxul lui Diocletian se trage titlul de duce medieval. Și această deconectare a militarilor de politică a diminuat și mai mult posibilitatea conducătorilor militari să organizeze comploturi și să conducă imperii. Chiar dacă unii duci aveau sub control până la 20.000 de ostași, fiind deconectați de la procesul de conscripție și de colectare a impozitelor, era mult mai dificil să ridice de sine stătător o răscoală. Și o altă reformă implementată de el ținea propriu-zis de organizarea armatei. Cândva, concentrarea a 2, 3, 4 legiuni într-o regiune a frontierei era suficientă ca să facă față oricărui trib din afară. Însă timpurile s-au schimbat și deja Imperiul era confruntat cu coaliții de triburi care puteau aduna armate ce depășeau cu mult forțele ce apărau o provincie sau alta Imperiului. Și anume aceasta crease problema aceea a imperatorilor alergând cu legiunile de colo-colo prin Imperiu, tot cârpind găurile făcute în apărare și tot respingând când invaziile goților, când ale alemanilor, când ale francilor. Apropo, un răspuns anterior la această situație a fost crearea cavaleriei mobile de către Gallienus. Alt răspuns era fortificarea orașelor, începută de Aurelian. Diocletian a mers mai departe. Una din soluțiile lui a fost, desigur, crearea tetrarhiei. Deja nu unul, ci 4 conducători puteau reacționa la crizele din sectoarele lor ale Imperiului. Și mai important, ei nu erau potențiali uzurpatori, dar colegi, membri ai frăției tetrarhice. Pentru a crește și mai mult flexibilitatea și mobilitatea utilizării legiunilor, Diocletian a legiferat, dacă pot spune, statutul vexilațiilor. Vexilația era numită o cohortă, de obicei între 500 și 1000 de legionari, care era extrasă din legiunea sa pentru careva scopuri concrete. Numele ele și l-au primit de la standardele lor numite vexilum. Era o practică deja răspândită la diferite urgențe să iei din legiunile din zone mai liniștite câteva vexilații și să le trimiți legiunilor care aveau nevoie mai mare. Cu timpul, vexilațiile au început să fie percepute drept unități autonome, foarte mobile și eficiente. Diocletian nu a anulat sau dezmembrat vechile legiuni. El pur și simplu a creat încă vreo 30 legiuni noi, dar nu de dimensiuni tradiționale, dar fiecare cam în jurul la 1000 de legionari. Și tot în această perioadă au fost create unitățile de frontieră, limitanie. Acestea erau un fel de miliții locale, mai puțin antrenate, mai prost plătite, care păzeau fortificațiile de frontieră și patrulau granițele. Nimeni nu se aștepta de la aceste unități să poată opri o invazie majoră, evident. Dar ele puteau stopa raidul unui detașament mic și puteau informa despre venirea unei armate mari, poate și reușind să apere niște fortificații importante până venea ajutorul. Tot acest nou sistem de apărare gândit de Diocletian corespunde la ceea ce strategii militari numesc apărare în profunzime. În el de provincii militarizate la frontieră, fortificațiile exterioare, aparate de limitanii, puțin mai în spate detașamente de cavalerie mobile, care erau distribuite prin provinciile militare.
Mai departe, în spate, legiunile în format nou, foarte mobile și compuse din profesioniști. Și, desigur, orașele fortificate și pregătite să reziste unui asediu de severitate medie. Tot corespunde acestei concepții. Apărarea în profunzime nu se orientează pe protejarea unei linii anumite a frontierei propriu-zise. Uneori, când atacul inițial este foarte puternic sau neașteptat și puternic, aceasta este pur și simplu imposibil. Și deseori când strategia de apărare se axează doar pe o singură linie defensivă, dacă inamicul depășește linia aceea, apărătorii nu mai au ce să-i contrapună. În cazul apărării în profunzime, din start se presupune situația că inamicul va depăși prima linie de apărare. Și pentru acest caz sunt create următoarele linii de apărare și infrastructură pentru deplasarea rapidă de forțe pentru a putea reacționa eficient în funcție de situație. Nu un perete, dar mai multe rânduri de plase. Inamicul, ajungând la fiecare plasă, consumă o parte din forța sa pentru a o depăși. Apărătorii se retrag la următoarele linii de apărare, unde se unesc cu apărătorii liniei cele. Plasele se întind tot mai tare, sunt tot mai multe și opun o rezistență tot mai mare și până la urmă atacul se împotmolește. Desigur, această reformă masivă a apărării Imperiului a inclus și creșterea semnificativă a mărimii armatelor. Când au venit la putere, legiunile romane însumau circa 350.000 ostași. La sfârșitul domniei lui Dioclețian, ele au crescut până la 500.000. Și dacă în acest moment voi vă întrebați de unde atâția bani, înseamnă că precedentele 48 episoade în care tot vorbeam despre importanța economiei și fiscalității unei țări pentru țara aceea nu au trecut degeaba. Pentru a avea o armată suficientă ca să apere un imperiu atât de mare, o armată uriașă, era nevoie de o economie sănătoasă și de un sistem de impozitare viguros. Pentru că oamenii să fie dispuși să plătească impozitele necesare. Dar nici nu așa. Plata impozitelor este totdeauna o chestie neplăcută. Și pentru că oamenii să o facă, ei chiar trebuie să simtă beneficiile pe care le aduce statul, beneficiarul impozitelor, în schimbul banilor primiți. Dar și așa, oricum, niciodată nu poți convinge chiar pe toți că aceea cum sunt utilizați banii din buget este calea optimă. Este exact aceea ce le trebuie lor. Așa că colectarea impozitelor se bazează pe un amestec de patriotism și simț al datoriei contribuabililor, pe putere de convingere a statului, pe amenințarea tacită din partea lui și chiar pe aplicarea puterii sale coercitive când este cazul, pe monopolul cel de aplicare a pedepselor și violențelor pe care noi îl dăm statului. Păi iată, pentru că oamenii să accepte să plătească impozitele cele multe pentru menținerea armatelor enorme, ei trebuiau să simtă efectele benefice din existența statului cela. Și fiți de acord, în timpul crizei secolului III, statul, Imperiul Roman, nu prea a fost prezent în viața cetățenilor săi. Poate doar pentru recrutarea în armată și pentru impozite. Dioclețian înțelegea toate acestea și el s-a apucat să construiască o administrație imperială sănătoasă și un stat puternic. Chiar și faptul că deja erau 4 imperatori distribuiți prin imperiu în loc de unul în capitală, deja permitea să se facă de 4 ori mai mult lucru. De 4 ori mai multe scrisori erau citite și se răspundea la ele, de 4 ori mai multe petiții erau examinate, de 4 ori mai multe decizii erau luate. O cu totul altă viteză de funcționare a birocrației imperiale, fiți de acord. Și tetrarhii nu trebuiau să-și facă griji de ce se petrece acolo în colțoarele depărtate ale imperiului, că de asta se ocupau colegii lor. Și deja am povestit despre restructurarea provinciilor imperiale în unități mai mici. Am vorbit deja despre impactul reformei pentru apărare și armata imperiului. Acum să vorbim despre taxe, justiție și infrastructură. În perioada crizei, toate aceste aspecte nu au fost ignorate chiar de tot, dar, să zicem, puternic de lăsate. Și Dioclețian își dorea nu doar să le readucă la stare de până la criză, dar chiar să le optimizeze și să le facă mai eficiente.
Așa cum provinciile deja au devenit mai mici ca dimensiuni, s-ar putea părea că guvernatorii se puteau relaxa, fiindcă aveau mai puține domenii de îngrijit. Dioclețian însă le-a comunicat că așteaptă de la ei mai multe. În primul rând să fie participanți activi ai procesului judiciar, să nu ignore petiții și solicitări, să nu le delege subordonaților lor, dar să se poarte ca o autoritate legală supremă în provinciile lor, dacă toți sunt autoritate legală supremă. Și provinciile fiind mai mici, autoritățile provinciale se puteau concentra mai bine pe identificarea cazurilor de evaziune fiscală și aveau mai puține construcții și clădiri publice de care urmau să aibă grijă, respectiv aspectul fiscal și de infrastructură. Dar existând deja peste 100 de provincii, era dificil să le supravegheze și coordoneze gestiunea lor la nivel general. De aceea Dioclețian a adăugat un nou nivel administrativ între imperatori și provincii, diocezele. Cuvântul dioceză a venit în latină din grecescul diochisis, care însemna administrare. În Imperiu au fost create 12 dioceze, care înglobau fiecare între 4 în Britanie și 16 în Asia, provincii, de la caz la caz. Ele erau conduse de reprezentanții prefectului pretorian, numiți vicari. Rolul lor era să urmărească implementarea politicilor în regiunile respective, să le coordoneze între provincii și să țină imperatorul informat. Apropo, în Est, această structură va fi abolită mai târziu de Justinian, care va prefera niște guvernatori provinciali mai puternici. Dar în Vest, structura va fi preluată de cler și folosită de Biserica Estică, devenită apoi catolică, pentru a delimita episcopatele sale. Și este folosită până azi. Scopul lui Dioclețian era ca tot imperiul, toate părțile sale, să funcționeze ca un tot întreg, coordonat și omogen. Și aceasta implica în procesul reformelor sale să aducă la un regim de administrare și fiscal unic toate provinciile imperiului, chiar și Egiptul și Italia, care erau administrate diferit. Egiptul, de pe timpul lui Octavian, încă care îl preluase sub control său direct, avea un regim deosebit. Acolo era un nivel sporit de autonomie, toate registrele erau ținute local, ei aveau propriul lor calendar și, mai important, ei băteau propriile lor monede la monetărie din Alexandria. Toate acestea au dispărut, iar impozitarea a fost uniformizată cu restul imperiului. Apropo, rebeliunile repetate din Egipt pe care le-am menționat, că tetrarhii le pacificau, erau cauzate anume de impozite, ca și multe alte rebeliuni în istorie. Și Italia, fiind nucleul leagănul Imperiului, era anterior scutită de taxare. Dioclețian a lăsat un regim special doar pentru Roma, dar restul Italiei a fost reorganizat și transformat într-o parte obișnuită a Imperiului, una din dioceze. Și toate aceste reforme de unificare a regulilor și de promovare a administrării eficiente a lovit din greu aristocrația senatorială și drepturile lor. Apropo, cea mai simplă și eficientă subminare a senatului din partea lui Dioclețian a fost pur și simplu că să nu vină în Roma și să nu ceară vreo permisiune sau autorizare de la senat. În reforma provinciilor făcută de el a dispărut distincția între provinciile imperiale și acele senatoriale, în care anterior erau numiți senatori drept guvernatori. Acum toate provinciile erau la fel și în toate imperatorul era acela care numea conducătorii, care au fost în majoritatea lor covârșitoare din clasa equestrilor. Doar în Italia el a numit drept guvernatorii provinciilor de acolo senatori. Cei drepte erau supravegheați de un vicar equestru. Așa că de acum înainte rolul și influența senatului roman vor deveni doar locale. Ei cumva nu vor uita despre rolul și importanța lor de mult apuse, însă dacă anterior senatorii ținteau să devină imperatori ai întregului imperiu, de acum înainte vor lupta între ei cine să devină primar al Romei.
Poate eu și voi mai menționa pe viitor ocazional Senatul sau unii senatori, dar da, rolul lor în istorie se termină acum. Și fiți de acord, Senatul a avut un rol excepțional și dramatic și a produs oameni deosebiți, buni și răi, și a condus, inspirat și prost, un imperiu măreț. Epoca Senatului Roman, care a durat din episodul 12, a sfârșit. Citindu-l pe Thomas Eliot, nu cu un bang, dar cu un suspin. Nu cu o explozie, dar cu un fâsâit. Și apropo, dacă tot e să vorbim de forma conducerii statului, Dioclețian era un autocrat. Bine, el împărțea puterea cu alți 3 colegi imperatori și Cezar și titlul nu poate fi aplicat pe deplin. Dar iată, forma conducerii era autocratică, toate deciziile fiind luate, final și irrevocabil, de imperator sau imperatori, fără a mai fi nevoie de cineva altcineva să se expună pe marginea lor. Și pentru a întări această putere verticală, Dioclețian a extins și a dezvoltat mult birocrația imperială, creând un aparat birocratic de care lumea vestică nu a mai văzut. Spun lumea vestică, fiindcă desigur în est exista China, care din timpuri străvechi poate fi considerată etalon al unui stat birocratic. Acolo probabil și trecerea de la vânători cu legători la agricultura sedentară s-a făcut în baza unei instrucțiuni desenate pe peretele peșterii de ajutorul șefului de trib. Lactanius, autor creștin care din motive obiective, să spun, era ostil lui Dioclețian, spunea că numărul funcționarilor plătiți de stat devenise mai mare decât numărul plătitorilor de taxe care hrăneau pe ei. Este o exagerare, evident, dar transmite bine mutațiile din administrația Imperiului, numărul angajaților care a crescut de la circa 15.000 la 30.000. Și apropo, aceasta mai ținea și de separarea aceea între puterea militară și cea civilă. Militarii au fost împinși la frontiere și lăsați să se preocupe doar de chestiuni militare, iar administrația civilă a fost completată cu o armată de funcționari. Și când spun armată, aceasta nu este o exagerare. Funcționarii erau împărțiți în cohorte care raportau superiorilor. Superiorii la nivelul lor tot erau împărțiți în cohorte și raportau superiorilor lor. Și tot așa până la nivel de prefecți pretorieni și imperator. Și pentru funcționari a fost introdusă drept uniformă o pelerină de tip militar, prin contrast cu toga de civil practicată anterior. Și, evident, toți funcționarii locali sperau să fie remarcați și promovați până în aparatul unui dintre imperatori, unde chiar era concentrată puterea. Aparatul imperatorilor era împărțit în departamente, numite după numele cutiilor pentru documente, scrinia. Și erau scrinii pentru orice, relații externe, protocol, corespondență în latină, corespondență în greacă, petiții, legi, finanțe și așa mai departe. Fiecare scrinie avea șeful său, un fel de ministru sau secretar de stat, iar ei toți împreună creau ceea ce se numea consistorie, corpul de consiliere a imperatorului. Și funcția principală în administrația nouă o avea prefectul pretorian. Încă de pe timpul lui Sejanus noi avem primele cazuri când prefectul își asuma funcții administrative și cu timpul aceasta devenise cumva o regulă. Dar pe timpul lui Dioclețian această funcție s-a transformat din șeful garnizoanei romane, care oricum nu mai avea nicio treabă cu puterea, și din șeful gărzii de corp a imperatorului în conducătorul aparatului acestuia, un fel de prim-ministru, care prelua o parte importantă din fluxul de documente și chiar de decizii ale imperatorilor. Apropo, peste un timp Dioclețian a emis chiar un edict care interzicea contestarea la imperator a deciziilor prefectului pretorian. Puteai contesta orice decizie a unei instanțe inferioare la oricare dintre ei, dar deciziile lor erau mutual incontestabile. Cam așa era structura multietajată și complexă a birocrației create de Dioclețian. Și dacă e să vorbim de chestii care au supraviețuit pentru mult timp, am spus deja despre dioceze.
Pe iată, birocrația întortocheată și greu de navigată a Imperiului Bizantin, care a supraviețuit încă 1150 de ani, a luat naștere acum în această reformă a administrației Imperiului făcută de Dioclețian. Am mai spus despre aceea cum el a transformat și natura funcției imperiale, făcând-o de origine divină. Această transformare ținea nu numai de aceea că el spunea că e Jupiter al Maximian Hercule. Schimbările erau mult mai profunde și importante. În primul rând, accesul la imperator a fost limitat foarte mult. Avea de trecut de niște uși groase, apoi de niște funcționari, apoi de pază, apoi de alte uși groase și alți birocrați și altă pază, și apoi de coridoare lungi și încă niște uși și în sfârșit ajungeai în încăpere unde urma să aștept să fii chemat să-l vezi. Dacă tot am mai menționat azi odată China, această izolare a imperatorului îmi amintește de orașul interzis din epoca dinastiei Ming, unde imperatorul chinez își petrecea practic toată viața fără a-l părăsi. Efectul în ambele cazuri era același. Peste un timp, prezența sau apariția imperatorului au început să capte o încărcătură emoțională și simbolică tot mai mare. Să vezi, imperatorul devenise un eveniment deosebit. Aceasta, sigur, era opusul concepției de pe timpul Principatului, când imperatorii încercau de răsputeri să arăte tuturor că ei sunt doar așa, niște oameni obișnuiți, doar că primii dintre primii. Gibbon spunea că Augustus încerca să ascundă puterea reală a imperatorilor, iar Dioclețian încerca să o accentueze. Când imperatorul intra la ședințele consistoriului, toți membrii urmau să stea ridicați până el se așeza. La întâlnirea cu imperatorul era salutabil să-i săruți poala togăi sale imperiale. Și el a început să poarte pe cap o coroană. Ironic, dacă țineți minte, Cezar a fost ucis după ce Marc Antoniu pusese pe cap o coroană și după ce el odată nu se ridicase când la el a intrat o delegație din partea senatului. Dar, desigur, Dioclețian făcea toate astea nu din vanitate și orgoliile sale personale, și o spun fără ironie, veți vedea mai târziu. El o făcea pentru a aduce gravitate și importanță postului sau funcției sale. După haosul prin care a trecut imperiul, după ce legiunile elevau în dreapta și stânga noi pretendenți la tron, în timp ce țara se dezmembra în sensul direct al cuvântului, Dioclețian făcea tot posibil să țină legionarii cât mai departe de numirea imperatorilor. Și făcând toate astea, el a ucis cam tot ce mai rămânea din tradițiile romane în imperiu. Tot la fel cum a decuplat imperiul de la Roma, aceea devenind doar un oraș fără imperiu. Și apropo, poate anume datorită la această parte de est a imperiului a supraviețuit transformându-se în Imperiul Bizantin, pe când partea vestică cu Roma în frunte a căzut. Și, desigur, este timp să vorbim despre economie. Tot așa cum el a condus cu mână de fier alte aspecte ale vieții imperiului, el a condus și economia. Cel puțin a încercat, doar că în cazul economiei aceasta nu lucrează chiar așa. Anii de gestiune fiscală neadecvată și de valorizare repetată a monedei au adus la consecință evidentă și inevitabilă, o inflație care a făcut salariile insuficiente și a topit economiile populației. Și aceasta era în mod special deranjant, fiindcă în restul aspectelor viața Imperiului se normaliza și activitatea economică lua avânt. Și bine, azi noi înțelegem acest aspect al impactului ciclului economic asupra prețurilor și fenomenul de supraîncălzire a economiei la fazele de creștere economică accelerată. Dar pentru Dioclețian aceasta era o evoluție surprinzătoare, neplăcută și deloc binevenită. Nu mai el a pus funcționarea Imperiului pe roate, nu mai și-a revenit economia și hop, cresc prețurile. Dioclețian a încercat să facă ordine în ierarhie și calitatea banilor. A fost stabilită componența în metale a tuturor monedelor și monetăriile chiar mențineau calitatea prescrisă a banilor. În circulație erau două monede de cupru, o monedă din amestec de cupru și argint, o monedă de argint curat și una de aur. Între ele, printr-un edict, au fost stabilite noi parități, la care monedele puteau fi schimbate una pe alta și reșini în care se făceau calculele.
și prin edictul despre monede, valoarea banilor a fost dublată. În sens, dacă înainte o vacă, să zicem, costa 2 argenteus, acum prin edict s-a decis că moneda are valoare dublă și vaca ar trebui să coste doar un singur argenteus. Diocletian se aștepta că introducerea noilor valori ale monedelor va aduce ordine și liniște în prețuri și economie. Datoriile acumulate până la 1 septembrie 301 urmau să fie achitate după standardele vechi, acele după 1 septembrie la standarde noi. Dar în Imperiu deja exista o mare de monede și acelea noi, deși de calitate bună, doar adăugau la masa monetară în circulație. O parte din monedele vechi au fost retrase din circulație în monetării, dar nici pe departe suficient de multe. Și edictele imperiale puțin puteau face cu legile economice. Banii erau mulți, erau ieftini și de aceasta prețurile erau înalte. Romanii înțelegeau desigur legile cererii și ofertei, corelarea între abundență și penuria bunurilor cu prețul lor. Doar că niciodată nu au făcut saltul să aplice aceste legi și banilor. Edictul despre monede era doar o primă parte a măsurilor lui Diocletian. A doua era edictul despre prețurile maxime. Apropo, titlul lui Diocletian pe care îl analizasem anterior era citat din acest edict și noi deja știm din analiza aceea că el a fost emis cândva între 20 noiembrie și 9 decembrie 301. În edict, el a pus creșterea prețurilor în seama exceselor admise de unele persoane de o hapsenie nelimitată, care nu își pot controla aceste porniri și nu se gândesc la beneficiul comun al tuturor. Diocletian a, citez, aplicat aceste măsuri de mult solicitate de situație și nimeni nu ar putea spune că acțiunile noastre nu sunt binevenite sau necesare, triviale sau neimportante. Încheia citatul. Edictul despre prețurile maxime, care, după cum reiese din denumirea sa, stabilea prețurile maxime în Imperiu pentru multe, un număr impresionant de produse, ignora niște principii economice esențiale. Elementar, legile cererii și ofertei. În anii cu roadă proastă, prețurile la grâu, de exemplu, cresc, în acei abundenți, prețurile scad. Și prețurile cele nu erau setate cu rezervă, să fie niște limite potențiale maxime pentru prețul de vânzare, o măsură de precauție în calea exceselor pieței. În realitate, intenția primară a lui Diocletian era să stabilească prețurile maxime la care statul urma să procure tot ce era indicat în lista aceea lungă, evident, pentru armată, în primul rând. Așa că prețurile maxime au fost stabilite la un nivel considerat corect și care în majoritatea cazurilor era sub prețul de piață de atunci. Și edictul nu ținea cont de cheltuielile de transport, de faptul că prețul unor bunuri în locul producerii lor e mai mic decât în alte părți unde el trebuie dus. În fine, eficiența acestui edict a fost aceeași ca și la toate celelalte măsuri de stabilire centralizare a prețurilor prin decizii administrative din istorie. Este necesar și binevenit uneori de intervenit la prețuri pe termene foarte scurte în situații de criză, cum ar fi o penurie acută de alimente. Dar așa măsuri nu vor lucra niciodată pe termen lung la scara unei țări și pentru multe produse. Reacția oamenilor a pieței totdeauna este aceeași. Produsele vândute la prețurile stabilite centralizat devin puțin și de negăsit, dar în schimb după colț înflorește o piață neagră la care prețurile oricum se stabilesc de cerere și ofertă și pe care oamenii încearcă să cumpere ceva cu banii pe care îi au și cu care nu pot procura nimic la prețurile oficiale. Și tot aceasta pe fundalul încercărilor statului să impună respectarea prețurilor stabilite și pedepsirea celor ce nu le respectau. Lactanius, despre care am spus deja că era foarte ostil lui Diocletian, spunea, citez, deoarece a provocat o creștere imensă a prețurilor prin diversele sale nelegiuiri, a încercat să impună o lege prin prețurile bunurilor de vânzare. Atunci s-a vărsat mult sânge pentru lucruri mici și ieftine. Niciun bun nu a mai fost pus în vânzare,
iar creșterea prețurilor s-a inflamat și mai rău, până când legea a fost desființată prin propria sa necesitate după multe decese. Încheia citatul. Nu știm exact cât edictul a fost menținut, se pare că într-un an și ceva a fost anulat încetișor și fără mare tam-tam. Și așa cum inflația continua să facă ravagii și banii continuau să nu mai coste nimic, iar Diocletian avea de întreținut un imperiu și o armată, el a decis să ignore banii și să treacă plata impozitelor și a salariilor să fie făcute cu bunuri și servicii în natură. Ultimele decenii de criză, oficiale și armata și așa apelau destul de des la rechiziții de bunuri, la necesitate, fără a mai apela la intermedierea banilor. Însă aceasta era haotic și trezea evident o rezistență majoră la populație. Diocletian a decis să aducă ordine în aceste rechiziții, să le numească corect, impozite, și să elimine banii drept intermediar al valorii. Se stabilea de ce și cât va avea nevoie armata și aparatul de funcționari pe parcursul unui an. Cereale, haine, lemn, vin, cai și potcoave și tot așa, tot de ce era nevoie. Și apoi lista era distribuită administrațiilor provinciale ca ele să o execute, să colecteze tot de ce era nevoie. Apropo, acesta a fost un prim buget anual despre care noi cunoaștem. Evident, în parte vestică, fiindcă voi deja știți că primii în toate astea au fost chinezii. Să implementezi așa ceva presupune mai multe probleme tehnice. În primul rând, trebuie să știi câți contribuabili sunt și ce proprietăți au, să știi cât poate fi impozitat. Așa că s-a făcut un recensământ al populației și proprietăților. S-a stabilit câți lucrători, liberi și sclavi, sunt în fiecare regiune, câte și de care animale deține fiecare și cât pământ are la dispoziție. Deja din toate acestea se putea calcula o producție așteptată a regiunii respective. Astfel au fost unite două taxe existente anterior. Capitatio, o taxă plătită pe numărul de persoane, pe cap, și iugatio, taxa plătită pe pământ. Iugerul latin provine de la iugum, din care noi avem și jugul, pe care îl trag boii, iar din iuger avem unitatea de măsură a suprafeței iugerul, care a fost mult timp folosită în Transilvania. Noul sistem de taxare se numea capitatio iugatio și combina ambele taxe anterioare. Și, desigur, era problema valorii comparabile a bunurilor și serviciilor. Au fost făcute niște tabele de corespondență extrem de complexe între valoare la diverse tipuri de bunuri și servicii. Au fost stabilite niște unități ipotetice de măsură a datoriei fiscale și deja contribuabilul vedea în ce anume achita unitățile cele, în stofă, porci, lemne sau cărămizi. Știind cât anume costă fiecare din acelea în unitățile ipotetice de taxare. Și sistemul a funcționat cu mult peste așteptări. Romanii niciodată nu au fost foarte sistematici în cum aplicau taxele. Unele provincii nu le plăteau niciodată, iar cele care puteau plăti erau taxate la limită. Și acum că potențialul fiscal al Imperiului a fost măsurat și apoi taxat uniform, efectul a fost excepțional. Și acest sistem va funcționa încă mult timp, asigurând în sfârșit o fiscalitate sănătoasă a Imperiului. Dar, ca să asigure bună funcționare a economiei Imperiului, Diocletian a mers și mai departe. Pe timpul său, implicarea statului în economie a devenit mult mai amplă și simțită. Ghildele au început câte una să devină de stat. Mai întâi gilda transportatorilor navali, care aducea cereale din Africa în Italia și care de secole era așa, aceea ce se numează o asociație a patronatelor pentru coordonarea pozițiilor și pentru lobby. A fost declarată că făcând parte din administrația imperială. Aceea ce dădea administrației control asupra salariilor din ramură și mai ales asupra prețurilor la serviciile de transport și la adausurile comerciale. De acum înainte, oricine dorea să aducă bunuri în porturile Italiei, trebuie să fie membru al acestei gilde. Și ironia care devenea evidentă mai târziu, odată devenit partea ei, nu se mai putea retrage din ea.
și participarea la ghildă devenea ereditară. Așa, Dioclețian a făcut pe rând cu toate ghildele. Cărămidari, cezmari, arhitecți, oriunde exista o asociație voluntară a profesioniștilor, Dioclețian venea, o prelua sub control și o făcea ereditară. Voi deja ați înțeles că lui plăcea ordinea și previzibilitatea în toate și era enervant aceea că lumea părăsea unele profesii mai grele și mai puțin la modă. Iar de când impozitarea a devenit în natură, a apărut și riscul, fie el și teoretic, că într-un an se va ajunge la situația când nimeni nu va mai oferi drept impozite carne de porc sau servicii de ferar și toate impozitele vor fi doar în servicii de planificare a drumurilor și în smuzii de smochine. Într-o economie de piață, lipsa forței de muncă într-o ramură ar face produsele ramurii respective mai deficitare și respectiv mai scumpe. Aceea ce cu timpul va crește veniturile ramurii și va aduce înapoi lumea în domeniul acela. Într-o economie planificată cu prețuri fixate, acest mecanism de autoajustare a economiei nu mai funcționa și era nevoie de soluții venite de la stat. Apropo, bănuiesc că undeva în biroul șefului Gosplanului din URSS trebuia să fie ascuns un portret al lui Dioclețian în ramura aurită, drept fondator al economiei planificate. Bine, fondator în partea vestică a lumii, fiindcă voi deja știți, chinezii. Procesul de preluare a controlului asupra gildelor și de fixare ereditare a profesiilor era treptat și gradual, dar a fost cu impact major. Dacă pe la sfârșitul secolului III strămoșii cuiva erau întâmplător cojocari, această profesie va rămâne în familie pentru secole înainte. La fel și pentru olari și pescari și învățători și, desigur, pentru fermieri. Și limitarea se va referi nu doar la schimbarea profesiei, dar și la schimbarea locului de trai. Lui Dioclețian nu-i plăcea nu doar când lumea își schimba profesiile, dar și când își schimbau locul de trai și unele provincii deveneau cu timpul depopulate. Și, prieteni, dacă tot asta vă amintește de feudalism, voi aveți perfectă dreptate. Noi stăm în acest episod la accelerarea procesului de trecere de la Antichitatea clasică, de la Imperiul Roman, așa cum îl știm noi că funcționa, la feudalismul timpuriu, la trăsăturile care vor defini ceea cum va fi Europa în următoarea mie de ani. Unele dintre măsurile lui Dioclețian au fost luate drept răspuns la niște probleme de moment, dar au prins rădăcini și au rămas pentru multe secole înainte să definească istoria omenirii. Și, desigur, aceste măsuri vor reduce dramatic din mobilitatea socială în cadrul Imperiului și pun baza șerbiei clasice, așa cum o știm noi din Evul Mediu. Dacă tot vorbim despre mobilitatea socială, să vă povestesc despre brutarul Marcus Vergilius Eurisaces. Noi știm despre el datorită criptei sale, a mauzoleului său. Cripta este amplasată în mijlocul Romei de azi, chiar la Porta Maggiore. Când pe timpul lui Aurelian au fost ridicate zidurile în jurul Romei, cripta a fost încorporată în zid, apoi deasupra ei a fost construit un turn și doar mai târziu ea a fost iarăși scoasă vederii. Cripta este foarte suntoasă și bogată, pregătită să-l adăpostească pe Marcus și pe soția sa. Ea a fost ridicată cam în perioada sfârșitului Republicii, în secolul I înaintea erei noastre. De ce povestesc despre Eurisaces? Fiindcă Marcus s-a născut sclav într-o familie de imigranți greci. Apoi el a reușit să se elibereze, a devenit brutar și a început să fie contractat de autoritățile urbane pentru a livra pâine Romei. El a ajuns foarte bogat, a pregătit un mauzoleu foarte somptuos pentru el și soția sa și astăzi, peste secole, noi avem drept monument așa numitul mauzoleu al brutarului, care poate fi considerat un monument nu lui personal, dar monument al mobilității sociale din Roma antică. Și până la Roma și după în Evul Mediu, tu de regulă mureai făcând tot ceea ce făcea familia ta când te nășteai, fără multe opțiuni de schimbare. Și poate unul din pilonii măreției și creșterii Romei a fost anume această mobilitate socială, această posibilitate a celor ce doreau și puteau
Și aveau norocul, evident, dar oricum, să urce pe treptele vieții sociale romane, până aproape sus. Păi iată, acum vorbim despre sfârșitul acestei epoci. Din tot ce am povestit până acum, cred că este evident cât de monumentale sunt schimbările făcute de Dioclețian, cât de multe aspecte ale funcționării Imperiului au fost ajustate și câte probleme inerente, unele rămase încă din timpurile Republicii, au fost înlăturate. Istoricii pun sfârșitul crizei secolului III anume în meritul lui Dioclețian și a măsurilor întreprinse de el. Aurelian a reușit să adune înapoi pământurile Imperiului și să readucă în supunere legiunilor, dar aceasta nu rezolva nimic din cauzele crizei. Dioclețian s-a ocupat anume de unele dintre ele. Dar, oricum, în pofida acestor fapte și reforme monumentale, eu nu-l plasez pe Dioclețian pe locul 2 în topul imperatorilor romani, după Octavian, evident. Și acum ajungem la primul motiv de ce nu o fac. În anul 299, după campania victorioasă contra persanilor, Dioclețian și Galerius erau împreună în Palatul Imperial, în Antioh, când au decis să aducă niște ofrande zeilor pentru a afla ce le pregătește viitorul. Dar de fiecare dată când preoții examinau intestinele animalelor aduse în jertfă, nici nu întrebați, aceasta era una din metodele de a ghici, ceva nu era bine. Ceva încurca preoților să poată citi clar viitorul. După multiple încercări nereușite, până la urmă imperatorul a fost informat că în gospodăria sa, printre angajații palatului, erau și creștini, care au fost văzuți făcându-și cruce pentru a alunga spiritele rele, și anume aceasta le încurca zeilor lui Dioclețian să se manifeste și aceasta făcea ghicitul imposibil. Cum ar fi, creștinii sabotau intenționat ritualurile imperatorului. Dioclețian era furios. El imediat a ordonat ca toți angajații și locuitorii palatului să aducă jertfe zeilor tradiționale și cine va refuza să o facă să fie imediat dați afară de la lucru. Apoi, întărătat și mai mult de Galerius și alți sfetnici ai săi, cu opinii anticreștine, a extins acest ordin și la armată. Fiecare ofițer și ostaș urmau să aducă jertfe zeilor tradiționali. Cine refuza urmau să fie scoși din slujbă. Acum, pe de o parte, Dioclețian era conservativ și profund religios. El credea în zeii vechi romani. El considera că succesul și înălțarea Imperiului se datorau anume lor. Și, respectiv, refuzul creștinilor de a-i venera era văzut de el drept o problemă majoră pentru toți, nu doar alegerea individuală și personală a creștinilor. Pe de altă parte, din punct de vedere politic, începerea unor persecuții ample, la sigur, nu era o idee foarte bună și pentru liniștea Imperiului și pentru imperatori personal. Așa că el a apelat la consilierii săi. Și consilierii cu Galerius în frunte au revenit cu concluzia unanimă că creștinismul trebuie eliminat odată și pentru totdeauna. Eu nu mă voi opri acum la situația creștinismului în acest moment. Episodul următor va fi dedicat integral evoluției creștinismului în 200 de ani, care au trecut din episodul 41, timpurile lui Traian, de când au terminat să fie scrise cărțile care au intrat în componența Noului Testament. Evoluția a fost multe și complexe și merită o discuție separată. E suficient să spunem că, între timp, numărul creștinilor a crescut cu ritmuri amețitoare, mai ales ținând cont la ce că a început cu 11 apostoli și câteva femei. Și cu Pavel e drept. Creștinii erau încă departe de a fi religia majoritară. În perioada aceea erau poate în jurul la 10% din toată populația Imperiului. Oricum, 10% e mult, un segment important al populației. Și în timp religia aceasta nouă urca tot mai sus pe scările sociale, ajungând deja la cei nobili, bogați și influenți, cel puțin la unii. Și apropo, spre deosebire de alte religii ale timpului, creștinismul are o structură ecleziastică internă foarte coerentă și ierarhizată. Religiile păgâne nu erau așa, nu exista organizația preoților lui Zeus, de exemplu, care să poată lua decizii ce vor fi obligatorii pentru purtătorii cultului respectiv.
Toate acestea și faptul că credința creștinilor nu lăsa loc pentru alți zei și pentru cultul imperatorilor, toate erau percepute drept un pericol pentru imperiu și tradițiile sale, mai ales de către niște persoane care credeau în zeii tradiționali și supărarea acestora. Și apropo, nu doar creștinii au fost persecutați. După primele acțiuni oficiale contra creștinilor din Palatul Regal și din armată, în anul 301 Diocletian a vizitat Egiptul și a constatat că o parte din problemele de acolo sunt cauzate de manihei. Maniheismul era o religie dualistă care credea că lumea este condusă de două principii, a binelui și a răului. Deși era distinctă de creștinism, ea a ieșit din creștinism amestecându-se cu tradițiile spirituale zoroastriene și budiste. Mani, fondatorul religiei și profetul ei, se considera continuatorul lui Isus, Zaratustra și Buddha. Voi povesti eventual mai mult despre această religie în episodul următor. Deși Mani a propovăduit pe la mijlocul secolului III, religia lui se extindea foarte repede. Apropo, în secolele următoare, anume maniheismul va fi principala religie concurentă a creștinismului în Est, până la apariția islamului. Și religia se extindea și în Imperiul Roman. Ținând cont de aceea că era din Persia, Diocletian îi considera pe adepții un fel de a cincea coloană persană în Imperiu. În 301 a început persecuția maniheilor și a urmat execuții, exilări, confiscări de averi și distrugerea Sfintelor Scripturi, așa un fel de repetiție pentru marea prigonire a creștinilor. De altfel, deși maniheismul nu a fost eliminat de tot din Imperiu, persecuțiile din 301 au aruncat în urmă și au încetinit avansarea acestei religii în Imperiu, până la urmă făcând o favoare creștinismul în lupta acestuia pentru sufletele oamenilor. Diocletian și Galerius erau în Nicomedia în iarna anilor 302-303, când totul a început pe adevăratele. Între imperatori continuau discuții despre ce urmează de făcut cu creștinii. Diocletian considera că excluderea lor din administrația Imperiului și din armată este suficientă. Galerius insista pe eliminarea lor completă. Ei au apelat la oracolul lui Apollo din Didima. Oracolul le-a răspuns că zeul nu se poate pronunța, fiindcă necredincioșii pământului îi încurcă. Consiliul său i-a explicat că necredincioșii pământului sunt evident creștini și că zeii sunt supărați pe Roma, fiindcă îi tolerează. În istorie există înclinația să-l învinuiască pentru ce a urmat pe Galerius. El în timp căpăta un rol tot mai proeminent în perechea lor de imperator Cezar. El era un anticreștin feroce și inclusiv există teoria că întâmplarea cu oracolul din Apollo tot a fost aranjată pentru a convinge imperatorul să accepte persecuțiile. Nu putem ști exact, dar există așa o teorie pe care sunt înclinați să o creadă mulți istorici. Pe 23 februarie 303, Diocletian le-a dat libertate oponenților creștinilor. Proaspăt construită biserică creștină din Nicomedia, care era vizibilă din Palatul Imperial, a fost demolată. Sfintele Scripturi din ea arse, inventariul sequestrat. În ziua următoare a fost publicat edictul lui Diocletian intitulat Edictul contra creștinilor. El obliga fiecare cetățean al Imperiului să facă sacrificii zeilor, conform tradițiilor. Decreta că toate bisericile creștine din Imperiu să fie demolate, toate cărțile creștine să fie arse, iar creștinilor să li se interzică să se mai adune împreună. Sclavii creștini care au fost eliberați erau readuși iar în sclavie, iar creștinii nu mai aveau dreptul să se apere în judecată contra oricăror acuzații aduse lor. Edictul cerea ca implementarea lui să fie făcută fără vărsare de sânge, însă așa cum pedeapsa cu moarte era una din pedepsele aflate la dispoziția judecătorilor locali, ei desigur puneau în aplicare contra creștinilor ce nu respectau edictul. Galerius insista că arderea pe rug ar fi o pedeapsă potrivită a celor ce nu respectă religia strămoșilor, și această formă de execuție a fost utilizată destul de des. Protestul public, în primul rând al creștinilor, a fost imediat.
chiar când edictul a început să fie pus pe avizierile publice, un creștin pe nume Eutius a început să le rupă de acolo. Pentru ce a fost arestat, judecat pentru trădare și ars pe rug, devenind astfel prima jertfă a persecuțiilor. La scurt timp după aprobarea edictului, un incendiu a început în Palatul Imperial și imediat de el au fost învinuiți creștinii. Aceea, cât de la timp a apărut incendiul, iarăși ne face să bănuim că aceasta a fost încă o provocare organizată de Galerius, un mic incendiu al Reichstagului al anului 303. O serie de creștini au fost arestați, torturați, să spună cine le sunt complice și executați, majoritatea arși pe rug. Apoi palatul a mai fost incendiat odată. În câteva regiuni ale țării au început revolte contra persecuțiilor. Așa că în vara lui 303 a fost emis un al doilea edict care prevedea că toți oficialii bisericii creștine, diaconii, preoții și episcopii urmau să fie reținuți și întemnițați. Închisorile imediat s-au umplut și mulți criminali care erau închiși acolo au trebuit eliberați. Și în această perioadă a început reacția majoră la persecuții. De obicei, oponenții creștinilor erau în cercurile superioare a societății, dar oamenii simpli, soldații și gardienii, nu înțelegeau de ce toți acești bătrânei inofensivi care nu au încălcat nicio lege sunt supuși acestor suferințe. Edictul a început să fie sabotat de jos, raportându-se executarea lui, când în realitate nu se făcea nimic. Ca atare, modul de implementare a edictelor depindea întru totul de autoritățile locale și de aceea și eficiențele persecuțiilor au fost diferite în locuri diferite. În vest, persecuțiile nu prea au funcționat. În special, Constantius este cunoscut prin aceea că după ce a făcut vreo 2 acțiuni demonstrative de ochii lumii și altor coimperatori, a abandonat în genere orice persecuție și încercări de a îndeplini edictele cele. Dar în est, sub supravegherea vigilentă a lui Galerius, creștinii din Siria, Egipt și Asia Mică au avut de suferit, fiind arestați, torturați și cel mai des arși de viu. Și apropo, avem multe mărturii despre aceea cum oameni simpli, necreștini, îi ascundeau pe creștini, mințeau să-i protejeze, îi ajutau să fugă în vest. Ulterior, în noiembrie 303, Diocletian va ordona eliberarea clericilor deținuți. În 304 a fost aprobat un edict nou care cerea aducerea de sacrificii publice zeilor de către toți locuitorii Imperiului. Edict care a rămas în vigoare cel puțin formal până în 311. Cum am mai spus, edictul nu a fost deloc aplicat pe teritoriile controlate de Constantius, pe ale lui Maximian până în 305. Galerius în est le-a aplicat până aproape de moartea sa. Și deja în 314 de către Constantin și Licinius va fi aprobat edictul din Milan, care va promulga libertatea credinței în Imperiu. Dar, da, din păcate, Diocletian s-a lăsat convins să promoveze și să participe la aceste persecuții, la o scară fără precedent până atunci contra creștinilor, a ceea ce a scăzut foarte mult și părerea populației față de puterea imperială, dar și l-a făcut în ochii istoricilor creștini care au urmat unul dintre cei mai odioși imperatori. Și vedeți singur, aceste persecuții pun o pată mare și urâtă pe conducerea sa, de altfel excepțională de până atunci. Și, desigur, încă ceva prin ce a fost excepțional Diocletian este aceea că el e primul imperator roman care a abdicat, a lăsat funcția de bunăvoie. Anul 303 era plin cu aniversări frumoase. 10 ani de când acei 2 cezari, Galerius și Constantius, au ajuns la putere. Se împlineau în martie, iar în decembrie se făceau 20 de ani de la ascensiunea lui Diocletian. Cu aceste ocazii, în sfârșit, după 20 de ani de ignorare a capitalei, Diocletian a venit în Roma. Romanii, în sens locuitorii Romei, s-au bucurat. Aceasta era ocazia să-l impresioneze pe imperator, să-l facă să vadă că orașul era prea mare, prea bogat și prea important ca pur și simplu să fie scos din ecuație funcționării și conducerii Imperiului. Pe drum spre Roma, el trecu prin Milan și îl luă cu el pe Maximian.
Apropo, în afară de o scurtă campanie în Africa de Nord, acela nu prea a avut multă acțiune și dificultăți, conducând destul de leger din nordul Italiei partea sa de imperiu. Cu imperatorii nu s-au văzut de 10 ani și era timpul să mai discute și să se sincronizeze. Ultimii ani, multe din politici erau promovate cu intensitate diferită în est și în vest. Aceleași edicte despre prețurile maxime sau despre persecutarea creștinilor. Părțile imperiului se depărtau una de alta și Diocletian era îngrijorat. Plus urmau să discute succesiunea cine le va urma la conducere. Și Maximian și Constantius aveau fii care erau în anturajul lui Diocletian. Fiul lui Maximian, Maxentius, era chiar căsătorit cu fiica lui Galerius, aceea ce îl plasa undeva în nucleul cercului puterii. Însă el era prea tânăr pentru a deveni Cezar și Diocletian înțelegea bine pericolele accesului timpuriu la putere. Constantin se căsătorise cu Minervina, o femeie care nu avea careva conexiuni cu imperatorii, ceea ce probabil este un semn că el nu era văzut drept candidat la tronul imperial. După părerea lui Diocletian, trebuia găsită o soluție meritocratică pentru moștenire și nu în bază de rudenie. Inițial, vizita lui la Roma mergea bine. El a vizitat multiple construcții făcute la comanda lui de-a lungul anilor. Deși el nu mai considera Roma fiind importantă politic, el înțelegea importanța simbolică a orașului și, când a fost cazul, a dispus construirea sau repararea la diverse clădiri. Când Casa Senatului a ars, el a dispus reconstrucția ei și ruinele din Curia Iulia, care stau azi în Forumul Roman, sunt anume de la versiunea reconstruită de Diocletian. El a construit un complex uriaș de băi în partea nordică a orașului, care să bată băile lui Caracalla și ca mărime și ca opulență. Respectivele sunt numite băile lui Diocletian. Dar, pe lângă frumusețea orașului în sine, Diocletian nu prea avea ce aprecia în Roma. Locuitorii orașului nu prea au prins importanța ideii că imperatorul este un fel de zeu. Diocletian s-a obișnuit în provinciile estice cu aceea că era venerat și chiar și accesul la el era foarte îngreunat de ritualurile și regulile curții. Romanii însă mențineau atitudinea din timpul principatului, conform căreia principiile este doar primul dintre egali. Cât despre natura lui divină, asta romanii au inventat zeificarea imperatorilor și atitudinea lor era de genul: Ok, aceasta desigur lucrează în provincii mai îndepărtate, dar noi cu tine doar înțelegem că toată chestia cu zeificarea este o mistificare. Și comportamentul romanilor în timpul jocurilor, evident că au fost organizate jocuri, l-a dezgustat și mai mult. Tot imperiul avea imaginea aceea de romani virtuoși care au creat imperiul și acum el a văzut adevărata fața romanilor, care plângeau pe stadioane când pierdeau pariurile la cursele de cai, care se băteau pentru femei, care stăvâleau beți pe străzile orașului. Lui Diocletian a fost de ajuns Roma și romani. El a părăsit orașul cu mult înainte de sfârșitul activităților planificate și chiar și investirea sa a noua oară cu titlul de consul a organizat-o în Ravenna. Pe drum înapoi spre Nicomedie, el se alătură lui Galerius în una din campaniile acestea contra carpilor, despre care am mai povestit. Și aici Diocletian se îmbolnăvi foarte grav. El, cu greu și foarte încet, a fost adus în palatul său într-o lectică închisă, drumul durând aproape jumătate de an, până în vara lui 304. Evident că imperiul se umplea cu zvonuri că imperatorul a murit sau că e pe cale să moară. Diocletian găsi puteri să participe la inaugurarea unui stadion ca să poată fi văzut de public, ce-i drept foarte slăbit și lipsit de puteri. Și apropo aceea că imperiul în această perioadă nu s-a cufundat în haos și nu a fost rupt în bucăți de uzurpatori, încă o dată arată cât de fundamentale erau reformele făcute de el pentru stabilitatea statului. Boala lui a durat 1 an jumătate. La fiecare înrăutățire a stării lui, Galerius era iar și ar chemat la palat să asigură continuitatea puterii,
dar Diocletian a supraviețuit. În martie 305, imperatorul îl mai chemă pe Galerius odată, să-l anunțe că deja este bine. Și Galerius, care probabil deja de mult aștepta moartea șefului tetrarhiei, îl felicită. Nu știm cât de sincer. Dar boala îl făcu pe Diocletian să înțeleagă că e timpul să plece. El a decis că ei cu Maximian vor abdica concomitent, elevând cezarii lor pe Galerius și Constantius la titlul de imperatori, și aceia la rândul lor urmau să-și numească doi cezari. Aceasta era viziunea lui Diocletian despre noul proces al schimbării puterii. Imperatorii auguști, conducând cu înțelepciune imperiul, își pregătesc și educă partenerii juniori, cezarii, aleși pe principii meritocratice. Și apoi auguștii pleacă concomitent și locul lor este ocupat de generația tânără, care la rândul ei începe să-și pregătească înlocuirea. Dacă pleca doar unul dintre imperatori, aceasta ar fi schimbat echilibrul puterii în tetrarhie. Imperatorul rămas ar fi avut o autoritate mai mare între tetrarhi, plus, cel mai probabil, el ar fi elevat la titlul de August pe juniorul său și nu pe al tetrarhului plecat. Auguștii trebuiau să plece concomitent. Și aici era o mică problemă. Cred că deja ați înțeles că Diocletian era o persoană foarte dedicată binelui Imperiului, cu orice preț. Un fel de tehnocrat antic care analiza problemele și le identifica soluții, fără a ține prea mult cont de așa chestii ca obiceiuri sau tradiții sau, nu știu, sentimente și slăbiciuni umane. Sistemul creat de secole legiunilor trebuia schimbat. L-a schimbat. Provinciile, așa cum au fost desenate de Octavian, nu mai erau optimale. Poftim structură provincială nouă. Autoritatea imperatorului trebuia crescută. Bine, imperatorul e zeu. Creștinii supără zeii tradițional. Haideți să eliminăm creștinii. Fiscalitatea nu susține suficient aparatul imperial. Toți vor plăti impozite. Și tot așa, cred că ați înțeles ce am în vedere. Și cu schimbarea puterii, atitudinea lui era la fel. A venit timpul să schimbăm conducătorii. Foarte bine, trebuie să abdicăm. Doar că Maximian, partenerul său, era mult mai expus slăbiciunilor umane obișnuite. De exemplu, îi plăcea să fie imperator și el nu prea înțelegea pentru ce ar trebui să abandoneze așa o funcție. Istoricii presupun că vizita lor comună la Roma a fost folosită de Diocletian pentru a discuta aceste aspecte cu Maximian și să-l preseze să accepte viitoarea, dar inevitabilă plecare de la putere. Să-i spună să nu stea foarte confortabil în tronul de imperator, fiindcă va veni o zi când ei, împreună, vor abandona puterea. Și să obțină promisiunea lui Maximian că atunci când va veni timpul, el va abdica. Îmi imaginez schimbul lor de mesaje când Diocletian îl anunța că ei urmează să abdice concomitent pe 1 mai 305. Maximian scriind ceva de genul: cine iubește și lasă Dumnezeu să-i dea pedeapsă, tăritul șarpelui și pasul gândacului, vâjuitul vântului, pulberea pământului. Iar Diocletian răspunzându-i cam așa: măi, Maximian, că furnica de furnică la trup mare, la cap mică și la mijloc subțirică, de umblă pe sub pământ, tot se ține de cuvânt. Hai, dar noi, oameni botezați de cuvânt, suntem lăsați? Bine, noi nu știm exact ce și-au spus imperatorii între ei și la sigur Diocletian nu a spus nimic despre botez, dar cred că ideea generală este clară. Până la urmă, autoritatea lui Diocletian și-a jucat rolul și Maximian a acceptat să abdice pe 1 mai 305. Diocletian și-a adunat trupele pe același deal de lângă Nicomedia, pe care cu 21 de ani înainte de aceasta oștile sale l-au declarat imperator. Cu lacrimi în ochi, el a anunțat legiunile că el este slăbit după boală, că are nevoie de odihnă și că pleacă din funcția de imperator. Nu cred că cuvintele lui exacte au fost eu am obosit, eu plec, dar cred că a fost ceva similar. Se spune că toți legionarii s-au întors spre Constantin și Maxentius, fiii lui Constantius și Maximian. Toți așteptau că anume ei vor fi numiți cezari, noi membri juniori ai tetrarhiei. Însă Diocletian a numit în această funcție doi generali,
pe Gaius Maximinus Daza și pe Flavius Severus. Cum am spus, Diocletian vrea meritocrație la conducerea Imperiului și nu rulete genetice. Deja peste un episod vom reveni la evoluțiile politice de mai departe, dar acum vreau să mai spun puțin despre Diocletian. El s-a retras în Dalmația, în palatul său privat, care acum se află în centrul istoric al orașului croat Split. A mai trăit 4 ani dedicându-se grădinăritului și urmărind de la distanță ce s-a întâmplat cu imperiul pe care el l-a reconstruit practic în întregime. Și parteistica imperiului se va mai menține și funcționa pe fundamentul pus de Diocletian încă 1142 de ani. După cum puteți vedea, totul abia începe.